noi suntem suma interacțiunilor neuronale. Felul în care Paul mănâncă, doarme, iubește, dansează, orice, vine din creier. Toate se termină la un moment dat. Dar nimeni nu-i spune creierului că s-a terminat. Noi ne uităm pe creier și vedem exact cum anume s-a adaptat creierul pentru a-l proteja pe Paul. Și sentimentul meu din ce văd și din ce mi-ai povestit e că și aduceți o doză mai mare de claritate. Tehnologia evoluează foarte, foarte rapid, foarte rapid. Acum avem și AI și o să discutăm și despre asta. Și ne schimbă radical modul în care creierul colectează, procesează și utilizează informații. Și, dragilor, acest studiu de caz am fost chiar eu. Pentru episodul ăsta v-am pregătit o călătorie a mea, cum am intrat prima dată la Costin în clădire și în organizație. Meditatorii foarte, foarte puternici, foarte experimentați, reușesc să intre foarte rapid în teta. Emisfera dreaptă, temporoparteral, de fapt, hipoactivat. Ce înseamnă asta? La un moment dat în evoluția ta ca om, creierul a fost expus unor evenimente mai puțin plăcute, ca să nu spun traumatice. Salutare, dragi prieteni! Suntem împreună la un episod foarte special din Mind Architect, un episod pe care și eu mi-l doresc de ceva timp și văzând câte întrebări am primit de la voi și voi pare că vi-l doriți de ceva timp. Sunt astăzi în studio Mind Architect alături de Costin Dămășaru. Dragul meu, bine ai venit, mă bucur să te văd, mă bucur că avem ocazia să intrăm în povestea ta și a Veruvis azi împreună. Mulțumesc frumos pentru invitație, mă bucur mult că după atâtea discuții pe care le-am avut împreună prin oraș, pe unde ne mai întâlneam, acum putem exact să și împărtășim din cunoștințele și ale noastre și ale tale. Prieteni, avem astăzi un episod în care mai întâi vă zic două vorbe despre Costin, puțin probabil să nu-l cunoașteți, dar pentru cei care nu-l știți. Costin Dămășaru este psiholog, este doctor în management, este doctorand la Universitatea Politehnică București, fondatorul Veruvis, primul centru de neurofeedback și brain mapping din România, înființat în ianuarie 2019. Proiect de suflet, Veruvis pentru Costin, a evoluat masiv de când l-a lansat până în prezent, devenind una din cele mai puternice platforme de inovare în neurotehnologie avansată din Europa. Și vrem să demistificăm asta azi. Avem aici parte din tehnologia Veruvis. V-am pregătit alături de Costin și niște hărți ale creierului meu, ale creierului lui. O să aveți ocazia să vă dați seama și care-i care. Costin și-a transformat propria experiență de vindecare dintr-o boală foarte complicată, și anume tinnitus-ul, într-o misiune de a dezvolta soluții avansate pentru sănătate și pentru performanță, atât a creierului cât și a noastră în viața de zi cu zi, reușind să lucreze personal în anii ăștia cu peste 12.000 de clienți. Și pe experiența asta vrem să construim azi, să aflăm mai multe. Dragul meu, mai zic și două vorbe despre Veruvis, pentru că noi în episodul ăsta ne-am hotărât să ne concentrăm pe indivizi, așa, pe noi și pe cum putem ajuta, dar merită să zicem două vorbe și despre organizația ta. Veruvis a parcurs la propriu un drum extraordinar de când s-a lansat. E primul centru de neurofeedback și brain mapping din România și a devenit una din cele mai puternice platforme de inovare în neurotehnologie avansate din Europa. Știu că aveți în plan extinderi și în America. Am început deja proiectul. E important să spun că noi ne-am transformat din centrul de neurofeedback și brain mapping, pe care l-am transformat și am inovat foarte mult. Și la un moment dat discutam, că așa sunt eu foarte expansiv și discut foarte mult și cu foarte multă pasiune despre ce fac. Și lumea mă întreabă, da, nu înțeleg, faci aia, ne pierzi. Și am stat puțin o dată cu mine când meditam și am zis, oamenii ăștia au dreptate. Adică hai să îmi dau și seama ce fac, pentru că în expansiunea asta, că eu nu fac nimic altceva. Acum ce fac este, mă duc la Veruvis, mă duc la sală și stau cu familia mea, că am un bebeluș de 2 luni cu care ne-a luminat foarte, foarte mult viața și asta fac. Veruvis, antrenamente pentru creier la Veruvis, antrenamente pentru fizice, trup la sală și stau cu familia mea. Nu mai las să rezumă și toată energia mea pun astea 3 zone. Și au ieșit foarte, foarte multe inovații. Sunt 3 acum pe care le patentăm la nivel global și într-o seară când meditam mi-a venit așa o idee. Stai că eu nu mai fac doar neurobiofeedback sau brain mapping. Bine, am transformat neurobiofeedback în brain mapping, brain computer interface, BMBC, care este asta patentul meu. Întreb. Am văzut abrevierile am dezvoltat, astea. Exact. Și o să vorbim despre asta. Și m-am prins că eu, de fapt, am creat de-a lungul anilor, din 2019 încoace, o platformă, de fapt, de inovare în neurotehnologie avansată. Ce înseamnă asta? Înseamnă un spațiu care inovează.
și am avut o discuție cu un investitor din Statele Unite zilele trecute, prin noiembrie, și fix asta am spus. We are a platform of innovation, de fapt. Adică de aici sunt foarte multe inovații. De ce? Pentru că, în practică, eu am investit foarte mult timp și energie, tot timpul și toată energia pe care o aveam, foarte mulți ani, pentru a lucra cu fiecare client în parte. Aș fi putut foarte simplu să urmez modelul altora care m-au copiat, că așa e în tenis vărul Caragiu, și să nu mă ocup de client, să stau frumos la birou sau să plec pe nu știu unde și să las echipa să se ocupe. Nu. Eu am stat și am lucrat cu fiecare client în parte foarte mulți ani, chiar dacă avem echipă mare în jurul meu. De ce? Pentru că am nevoie să învăț. Am nevoie să știu ce funcționează, am nevoie să știu ce din cărțile de neuropsihologie sau din Applied Neuroscience sau ce vrei tu sau din filozofie, ce funcționează de fapt. Pentru că creierul evoluează. Eu nu pot să mă mai bazez pe o carte din 1995. Nu pot să mă bazez pe o carte din 2000. Nu pot să mă bazez pe o carte din 2020 chiar. De ce? Pentru că tehnologia evoluează foarte, foarte rapid, foarte rapid. Acum avem și AI și o să discutăm niște despre asta. Și ne schimbă radical modul în care creierul colectează, procesează și utilizează informația. În podcastul acesta o să spun lucruri pe care nu le-am spus absolut niciodată. De ce? Pentru că ne focusăm pe zona de tehnologie și pe zona de filozofie, de fapt, a minții. Sunt doi piloni mari și lați pe care noi ne focusăm la Veruvis. Primul este tehnologia. Da, pe care, dragilor, o să o prezint și este aici. Dezvoltată special pentru noi. Suntem singurii care folosesc acest tip de tehnologie pentru că am găsit niște furnizori care ne produc pe specificațiile pe care le doresc, care sunt unice, niște echipamente special pentru noi. Deci asta este hardware, software, tehnologia. Care la fel, tehnologia care avem hardware și software. Bun. Și filozofia, de fapt. Aici este secretul. Pentru că, vezi tu, Paul, eu am combinat, de ce avem așa de bune rezultate, de vin clienți din Statele Unite, din Dubai, din Qatar, din foarte multe zone de pe din Europa, vin foarte mulți la noi. De ce? Pentru că eu am combinat zona de gândire sistemică din constelații, că am fost la Bert Hellinger Institute în 2017, când nu era moda asta cu constelații și nu știu ce, și am învățat cum să fac constelații, am facilitat vreo 200, până prin 2019, când m-am oprit, pentru că am început cu neuroscience, applied neuroscience, și am combinat zona de gândire sistemică cu zona de applied neuroscience. Ce înseamnă asta? Să dau un exemplu. Cum avem blockchain și cryptocurrencies. Da. Blockchain este, de fapt, ce este important. Adică tehnologia de criptare. Cryptocurrencies sau criptomonedele sunt instanțe. Sunt niște produse. Niște use cases, o formulă de folosire a acestei tehnologii. La fel și în constelații de familie, organizaționale, whatever, pe care le-a dezvoltat Hellinger. Avem gândirea sistemică și avem constelațiile. Constelațiile sunt, de fapt, un byproduct, un produs. La fel cu o manifestare a gândirii sistemice. Exact, a gândirii sistemice. Pe mine mă interesează cunoașterea din gândire sistemică. Okay. În ultima parte a vieții lui, dacă sunteți interesați să vă uitați, Hellinger s-a dezis oarecum de modul acesta clasic care încă se fac constelațiile. Dacă citiți ultimele lui cărți și aveți răbdare să ajungeți să descifrați mesajul lui, veți vedea că el s-a îndepărtat de produs. Okay. S-a întors foarte, foarte mult către esență, către gândirea sistemică. Și am luat gândirea sistemică și am implementat-o în neuroștiințele aplicate. Poți să-mi dai un exemplu de gândire sistemică sau să dai celor care ne privesc și care poate iau contact prima dată cu termenul ăsta, cum arată gândirea sistemică într-o instanță așa de zi cu zi? Carl Gustav Jung, părintele psihologiei analitice, spunea că sunt 3 mari modalități prin care comunicăm cu subconștientul. Imaginație, simbolistică și vis. Și o să spun exact cum folosim noi asta la Veruvis. Gândirea, mă afel în biografia lui Jung, în cele autorizate, am găsit un termen foarte, foarte interesant, care se numește participațion mistic. Și o poveste foarte tare cu Jung, nu mai țin exact context, dar era la o nuntă când era medic, pe la începutul carierei sale, cu nevastă, s-a în Viena la o nuntă și, foarte tare povestea, stătea la un moment dat la masă și ca să impresioneze puțin pe cei de la masă, a început să povestească, să inventeze un narativ, o poveste, despre un client de-a lui care făcea tot felul de grozăvii și la un moment dat o ia de la masă,
au rămas și înlemniți. Și să văd ce s-a întâmplat cu voi, pentru că e o poveste, nu știu ce. De fapt, ce s-a întâmplat, to cut a long story short, el, asta e Jung și a revoluționat psihologia analitică, Jung, de fapt, spunea povestea adevărată a unui avocat de la masă. De el își imagina. De fapt, participațion mistic înseamnă, folosindu-ți imaginația, să poți să pătrunzi în subconștientul colectiv și individual al persoanei din jurul tău și să extragi informația. Mm-hmm. În constelații ce se întâmplă? Sunt alții mult mai buni decât mine care poate să explice, dar în constelații există un facilitator. Avem, hai să-ți arăt, exemplific cu foile astea două, ok? Avem aici deasupra, să spunem, este un câmp de cunoaștere, informații. Fie că poți să-i spui subconștient, colectiv sau cum vrei tu să-i spui. Este un bazin de informație, câmpul. Aici, să spunem, este o constelație care vine din psihodramă sau din psihodramă, să spunem. Ok. Ce se întâmplă? Aici avem un facilitator care pregătește terenul pentru sondarea subconștientului colectiv ăsta de sus, de a extrage informații. Ok. Și cum face asta? Sunt niște tehnici speciale și să spunem că avem 20 de participanți, facilitatori și 20 de participanți. Participanții respectiv și un client. Clientul spune, ok, eu vreau să văd ce se întâmplă la mine în familie, spre exemplu. Again, scuzați-mi, colog, dar nu am vorbit de mult de constelație, nu am limbajul specific, mai mult pe neuroscience, dar vă explic. Asta e important, deci, ce să înțeleagă oamenii. Da. O chestie foarte tare, clientul spune, eu vreau să ce se întâmplă la mine în familie și alocă roluri, de fapt. Iar cei care, actorii cu ghilimele de rigoare, reprezentanții, încep să se comporte exact ca membrii familiei tale. Cum se întâmplă asta? Prin participațion mistic. Participațion mistic, adică facilitatorul are capacitatea de a sonda subconștientul colectiv și de a ghida, fără să le spună cum, de a ghida fluxul de energie de aici, din câmpul acesta de cunoaștere, de a ghida către reprezentanți. În realitatea. Exact, exact. Și este o formulă de a beneficia de acea informație, care de fapt este energie, energia este informație, de a beneficia de acea informație pentru a debloca anumite canale de comunicare, pentru a vedea ceea ce vrea să fie văzut. Bun, și acum leg două puncte. Deci tu ai trăit experiența asta de a te forma în constelații, de a ghida 200 de constelații până în 2019. Atunci descoperi neuroștiințele aplicate. În 2018 am descoperit în statele MIT, am descoperit neuroștiințele aplicate. Bun. Tu ai ajuns, ai mai povestit asta și nu vreau să intrăm pe larg în asta, dar tu ai ajuns parcă la MIT și încercând să te vindești pe tine. De-aia m-am dus. Sufereai de tinnitus și ai încercat o grămadă de lucruri, n-a mers nimic, din ce mi-aduc eu aminte. N-a mers exact cum aș fi așteptat eu și era puțin câte puțin, dar eu voiam o soluție miraculoasă, îmi dau seama că e o prostie acum. Da, asta vrea fiecare om care este disperat și vrea să nu moară. Vreau o soluție miraculoasă în care să nu mai audă țiuitul ăla, care este groaznic, este o formă de tortură. Și când am dus la MIT și am dat peste lumea aia absolut fascinantă, nu neapărat din punct de vedere al informațiilor pe care le-am captat, că poți să ești, nu știu, biografie, 6 cărți și acolo sunt informațiile, dar ce m-a ajutat pe mine MIT Sloan foarte, foarte, foarte mult este că mi-a dat siguranța, ăsta este cuvântul, că lucrurile în lumea asta se mișcă. Pentru că eu veneam din Dark Ages, scuzați-mi expresia, din Evul Mediu, unde mi se spunea, bă, nu o să mor de el, dar o să mor cu el, cu tinnitus. Asta e, și nu să mor tu. Asta auzise la oamenii la care ai mers în... Medici în general, așa îți spun. Fina, pentru că asta este, de fapt, ce se întâmplă. Și acum se întâmplă chestia asta. Și eu am ajuns acolo și am dat peste un univers absolut uluitor, în care am dat peste Brain-Computer Interface, în care am văzut niște aplicații ale tehnologiei absolut mind-blowing pentru mine. Și am stat, că se poate, frate. Tu ai mers acolo ca pacient? Nu, m-am dus ca și cursant. Am fost cursant, era un curs Neuroscience Applied in Leadership, aveam bani pentru un singur modul, nu prea, nu munceam, nu eram capabil să muncesc, am mai vândut chestii care mai aveam și m-am stat acolo. Trebuia să stau câteva zile, dar am stat mult mai mult și am dat peste o lume absolut fascinantă. Și am stat, că mai mult decât informațiile pe care le-am primit, mi-am dat seama că lumea asta se mișcă, pentru că e foarte ușor să spui lumea evoluează. Dar, frate, dacă când stai în România și toți îți spun că ești dobitoc și prost și că asta e, că nu merge nimic și stai în Constanța, unde
doar 2 luni pe an e actă de că în rest totul e mor și te plimbi singur de nebun pe plajă și ți iei și capul și ți-e rușine și... Uite, ce se întâmpla atunci? Faptul că am ajuns acolo, niște oameni vorbeau de brain computer interface, de aplicații în care poți să controlezi, și am văzut chestia asta la Media Lab, poți să controlezi cu puterea minții o mână bionică, era pentru mine SF. Dar acolo a fost declicul în care eu mi-am dat seama că se poate, frate, că lumea asta, planeta asta mare, nu se rezumă la universul meu de căcat, în care eram, scuzați-mi expresia, colocvialitatea, pentru că sufeream foarte puternic și eu m-am dus acolo și, again, repet, mai mult decât informațiile pe care le-am primit, care pot fi citite în cărți, whatever, am avut reprezentarea contextului, ăsta e de fapt conceptul, reprezentarea contextului că lumea asta evoluează. Că eu stăteam într-o groapă, de fapt, în care nu intra nici lumina, și în care eu eram menit să sufăr. De ce? Pentru că nimeni din jurul meu nu auzise de conceptele alea, nimeni din jurul meu nici nu voia să audă de ele, dar păi să și evolueze. Bun. Le-ai descoperit. Ai avut parte de încrederea asta că se poate și de reprezentarea că se poate. Povestește-mi concret cum mixul ăsta între gândirea sistemică și neuroștiințele aplicate, ce ai făcut efectiv cu ele în Verubis? O să vă arăt harta creierului, cum era atunci în februarie 2019 și o să vă explic pe harta creierului ce se întâmplă de fapt, dar eu acum, și cu 12.000 de clienți, fac constelații cu Brodmann Area și cu rețele neuronale. Bun. Adică văd exact... Deci ăsta e mixul. Ăsta este mixul. Este o mandorla, dacă vrea așa. Mandorla ce înseamnă? Mandorla înseamnă, uite, în religia creștină la ortodox și la noi e singura figură geometrică, în geometria sacră, în care are voie să fie portretizat Sfântă Fecioară Maria și pruncul Iisus. Adică îngemânarea din 2 cercuri. Poți să spui și Venn diagram, dacă vrei, în statistică, 2 cercuri care fac ca un fel de migdală, care vine din latină, amandorla. Și asta la îngemânarea a 2 științe. Una este fenomenologică, dar gândirea sistemică, că nu poate fi dovedit tot, și alta este applied neuroscience, știința aia factuală. Bun. Și le-am unit și a ieșit o altă modalitate în care poți să înțelegi de fapt cum anume colectează, procesează și utilizează creierul informația în context, altfel decât ce știam eu până atunci. Pentru că până să ajungem la MIT, încă sunt studii ongoing foarte, foarte puternice ca să știm de fapt cum funcționează creierul. Noi încă nu știm cum funcționează creierul. Dacă spune cineva că înțelege creierul, în totalitate minte. Pentru mine este absolut uluitor să văd cum toți clienții mei, cum găsește creierul modalități de a evolua, dar și de a se proteja, de a păstra homeostazie, pentru că secretul care e? Este important să înțelegi creierul, cum funcționează, de ce? Pentru că lucrezi nu cu un organ. Inițial lucrezi cu organul, cu Brodmann Areas, cu rețele neuronale, dar tu, de fapt, lucrezi cu entitatea, cu linie de rigoare, care se formează, conștiința, dacă vrei, mintea, dacă vrei, care este rezultatul interacțiunii celor peste 60 de miliarde de neuroni care fac peste 70-80 de trilioane de conexiuni. Și hai să-ți exemplific acum asta vreau să zic. Creierul și mintea. Relația între creier mă întreba la un curs o dată un cursan, Costin, ia zi, frate, că tot așa te dai deștept. Zi, frate, care e diferența între creier și minte? Și am pus o întrebare foarte bună. Mie îmi plac foarte, foarte mult întrebările astea. Super, interesante, că îmi pun neuroni la contribuție. Și avem așa. Imaginați-vă că paharul ăsta este cutia craniană. Ok? Creierul ce e, de fapt? Dacă e să o iei cinic. Creierul este o masă de grăsime de 1,8 kg, să spunem, într-un acvariu cu lumina stinsă. Asta e, de fapt. Care băltește acolo în lichidul cefalorahidian și, uite, în Kabbalah se spune că omul este, de fapt, într-o cutie neagră prin care intră lumina prin 5 găuri. Cele 5 simțuri. Colectare, procesare, utilizare. Și creierul ce face? Colectează informații. Însă, și aici este interesant, pune în context. Și hai să-ți explic cu asta cu creierul și mintea. Imaginează că această cutie, asta este cutia craniană, da? În creier sunt peste 86 de miliarde de neuroni care fac peste 60 de trilioane de conexiuni.
în interior, să spunem, moleculele astea de apă, 2 de hidrogen, 1 de oxigen, să presupunem ca o metaforă că sunt neuroni. Bun. Dacă noi impunem o forță extrinsecă, adică căldură, ok, asupra acestei ape, asta se încălzește. Ce înseamnă? Încep să se frece între ei neuroni, să comunice. Și rezultă abur. Dacă mergem pe metafora cu cutia creionă neuronii, aburul este mintea, de fapt, care este o funcție a creierului. Nu există fără creier. Dar creierul fără minte nu are niciun sens. Și atunci, mintea, de fapt, este un byproduct, un produs, o funcție a creierului, care ce face? Pune în context. Așa. Fii atent. Ce înseamnă că pune în context? Eu când mă uit la tine acum, eu nu te văd pe tine. Eu văd fotonii de lumină, creația artificială în cauza că suntem în studio, care se reflectă din pielea ta, ochii tăi, hainele tale, se reflectă în ochii tăi. Ochii mei pe retină, dar pe retină imaginea se formează invers. Am citit un studiu recent care spune de ce se formează invers. Pentru că e mai eficient pentru creier. Whatever. Se formează invers. Iar eu te văd pe tine cu capul în jos. Totul e capul în jos. Și creierul, retina, informație, se transmisă către occipital. Noi vedem cu occipitalul, de fapt. Și paza aia că ce mai ochi la spate, da. Exact. Avem ochi la spate. Fix la spate. Creierul vede cu occipitalul. Și spune, stai mă, că Paul trebuie să fie cu capul în sus. Ce faci, mă? Întoarce imaginea și mărește-o. Că imaginea pe retină se formează întoarsă, cu capul în jos și mai mică. Și creierul, prin occipital, spune, bă, întoarce imaginea și mărește-o, astfel încât să punem în context să facă sens. Mintea, de fapt, este generatorul de realitate virtuală în care ne aflăm noi. Pentru că noi suntem într-o realitate virtuală acum. Nu înseamnă că nu există. Eu când mă dau cu capul de masă, există, mă doare. Nociception, generarea durerii, e un program. Dar ce vreau să spun? Aburul ăsta de aici, mintea, este generatorul de realitate virtuală. Noi ce facem la Verubis? N-ai cum să lucrezi cu aburul. Păi, mâna se duce, o altă stare de agregare a materiei. Dar ce facem? Lucrăm cu creierul, cu rețele neuronale, care se schimbă, care schimbă mintea, care schimbă, de fapt, modul în care tu procesezi informația și schimbi realitatea din jurul tău. Cum spun budiștii, iluzia realității. Se leagă foarte frumos și povestești. Noi chiar în primul sau în al doilea episod din Mind Architect, al doilea sau al treilea, povesteam și de perspectiva asta a lui Daniel Siegel, că el spunea așa, că creierul e suportul fizic prin care trăim, operăm, funcționăm. Mintea, e interesant că el spunea că oamenii din comunitatea științifică nu cad de acord pe ce e mintea și el produsese cumva o definiție cu care reușiseră la un congres să înțeleagă. Zicea că este procesul emergent, întrupat și relațional care reglează fluxul de energie și informație în timp. Și se leagă foarte tare cu ce povestești. Corect. Ultimele teorii în domeniu spun că mintea, de fapt, sau conștiința, și conștiința este, de fapt, suma narativelor pe care creierul și le spune. Pentru că noi avem nevoie de narative, de povești, ca să știm cine suntem. Să ne organizăm. Una din cele mai mari pedepse pe care le poți primi în viața asta este să te duci la închisoare. Foarte nasol, nimeni nu vrea să ducă. Dar acolo cea mai mare pedeapsă este să te duci la izolator. Carcer. Ce înseamnă asta? Stai cu tine. Și am tot citit cărți pe tema asta despre condițiile extreme, când mă interesează condițiile extreme în care creierul e pus și cum reacționează. Și m-am gândit, băi, de ce, frate, e atât de nasol să stai singur? Și știu că am trecut și eu prin chestia asta de ce era atât de nasol. O explicație este că încep să iasă la suprafață foarte multe informații, că încep să stai cu tine. E una din explicații, foarte pertinentă și am simțit-o și eu și e reală. Dar mai e o explicație. Care e? Nu mai e nimeni care să te definească. Pentru că o altă teorie, am citit o carte, nu mai țin de ce carte, spune că noi avem nevoie de relații. Soție, soț, prieteni, copii, whatever, pentru că prin intermediul lor noi ne definim pe noi rolurile. Când ești singur cu tine pe întuneric și fizic, te închid acolo și sting lumina sau un ubliet, cum făceau un francez în cetățile medievale, adică te uitau, nu mai spune nimeni cine ești. Și din cauza faptului că noi nu suntem ancorați în noi și nu comunicăm cum trebuie cu noi nu mai știm cum să ne definim singuri rolurile noastre. Și atunci când te pune cineva să fii singur, tu nu ai capacitatea necesară să-ți definești propriul rol pentru că tu nu comunici eficient cu tine. Asta e, de fapt, în explicații. Aici vreau să ajungem.
un diferențiator pe care eu mi l-am dorit mult în episodul ăsta a fost să intrăm propriu-zis într-o călătorie a cuiva care vine la Veruvis să lucreze, să vadă cum poate să-i fie viața mai bună. Și, dragilor, acest studiu de caz am fost chiar eu. Pentru episodul ăsta v-am pregătit o călătorie a mea, cum am intrat prima dată la Costin în clădire și în organizație. O să vedeți ilustrat procesul ăsta. Pe lângă partea tehnologică și de lucru cu sinele și dezvoltarea personală și ce am aflat acolo, și o să vă arătăm imediat și harta mea și harta lui Costin, a fost foarte fain și mediul în sine și te felicit pentru cum arată birou, pentru că e foarte important pentru un om când intră acolo să simtă că e în siguranță, că e într-un spațiu profesionist, tot felul de detalii pe care eu ofer clienților mei ce aș fi vrut eu să primesc când eram plecat, rău de tot. Eu mi-am dat seama ce înseamnă mintea umană când mi-am pierdut mințile. Și ce înseamnă asta? Când vii la noi am creat împreună cu soția mea, Coana, care este arhitect, s-a specializat acum pe neuroarhitectură, am creat un mediu în care tot ceea ce... E o constelație, de fapt. Morales, sunt foarte mari. De ce? În momentul în care intri, tu ești asaltat de informație. Ca eu să pot să te antrenez pe tine, că au încercat să ne copieze tot felul de organizații, ne urăm succes în activitate, dar au pierdut esențialul. Că nu e vorba doar de tehnologie, pe care poți să o copiezi la un moment dat, whatever, poți să bagi bani, dar de fapt filozofia este importantă și filozofia se bazează pe modul în care antrenăm creierul și pe gândirea sistemică, însă și pe modul în care reușim să transmitem încă de când vine clientul la noi, reușim să transmitem paraverbal, non-verbal, verbal și prin intermediul structurii arhitectonice, reușim să transmitem acea vibrație care permite creierului să se relaxeze și să intre într-o stare în care, subliminal, subconștient, să înțeleagă de fapt că a venit într-un spațiu safe, unde rolul său este să se întoarcă către sine, să identifice situația disfuncțională și singur, ghidat bineînțeles de noi, să găsească o strategie non-invazivă cu duhul blândeții, îmi place foarte mult conceptul ăsta, și să-ți spun acum de unde vine asta cu duhul blândeții, nu o să ghicești niciodată, cu duhul blândeții non-invasiv să găsească singur soluții ca să se optimizeze. Eu nu spun că vindec niciodată. Din punct meu de vedere, cine vindecă este Dumnezeu. Noi doar ce facem este să-i dăm posibilitatea clientului să se autovindece, să crească capacitatea de neuroplasticitate a creierului. De integrare, de informație, pentru a putea identifica singur soluții. Bun. Și acum concret, pentru cei care n-au avut încă parte de o experiență Veruvis sau de tehnologia asta în general, primul lucru când ajungem acolo, ce trebuie să facem? Păi, în primul rând, te preiau colegii mei și o să vedeți și pe clipul pe care o să-l postezi. Se pune o cască pe cap. Uite, cum am pus ție casca aia, care este un prototip. De ce? Asta e o cască care este dry, adică, sunt singur din România care a fost din câte știu eu, o cască fără gel. Sunt niște prototipuri acum. Coafura rezistat? Exact, coafura ți-a pus pe cap, sunt 21 de senzori. Deci eu știu că am făcut asta ca să facem harta creierului. Exact, Deci și asta e casca. Avem amplificatorul ăsta de aici, ia să-l arăt. Este un amplificator creat special pentru noi, pentru Veruvis, ăsta, și amplificatorul ăsta se conectează la casca asta. Uite așa. Bun. Pac. Stai să punem aici. Uite așa. Se conectează. Ăsta se bagă în laptop. Perfect. În laptopul ăsta și casca se pune pe cap. Bun. Iar senzorii aceștia colectează semnalul din creier, că nu bagă niciun fel de semnal. Înregistrează undele cerebrale. Bun, asta am trăit de diagnostic. Deci eu m-am așezat. Da, te-ai așezat și ai stat 10 minute. Cască, a venit colega ta, ai venit tu, mi-a spus casca, avem senzorii care au început să magazineze informație. Am stat 10 minute concret, am privit, m-ai întrebat ce țară îmi place. Exact. Mie îmi place Italia, mi-ai pus niște imagini cu Italia, n-am avut nicio sarcină de făcut. Exact. Și am înregistrat ce făcea creierul meu în stare de repaus, practic. Default mode network. Asta este ce se întâmplă când nu se întâmplă nimic. Da. După 2 minute sau 3 minute, creierul tău se relaxează. Spune, sunt într-un spațiu safe, sunt într-o zonă ok, nu o să-mi facă nimeni rău. Tu te uiți la un clip, așa că i-am dat minții conștiente ceva ce să facă și atunci pe noi ne interesează ce face creierul tău când este relaxat și începe să se apuce de ale lui. Pentru că
informație oarecum eronată este că atunci când noi nu facem nimic, creierul scade activitatea lui. Nu, scade cu 5% activitatea. El se duce în background după aia. E ca și cum pe calculator ai mai multe taburi deschise. Da. Erai pe el, pe unul pe lucrai, tu lucrezi pe un singur tab conștient, în rest ai ca 100 de taburi care își fac treaba. Care rulează în fundal. Rulează în fundal. Programele care rulează în fundal. Bun. Pe noi ne interesează programele respective care rulează în fundal și ce face creierul tău cât tu nu faci nimic. Pentru că acolo este secretul. Acolo se ascunde informația. Și acele 10 minute de care se fapt o electroencefalogramă care este foarte important de spus. Nu este folosită în scop medical. Noi ceea ce facem nu este medical. Nicăieri în lume, și mi-asum, am proprietatea cuvintelor când spun asta, brain map sau QEEG sau harta creierului nu se folosește pentru diagnosticare. Nu se folosește. Diagnosticare înseamnă, de fapt, să dai o etichetă, din punct de vedere medical, să pui o etichetă, dar care este foarte, foarte bine verificată și în studii în spate care arată că tu poți, este atât de... se potrivește atât de tare ce se vede acolo cu matrița, că ceea ce nu se întâmplă. De ce? Pentru că încă nu suntem și nu o să fim ceva timp de acum înainte, în punctul în care să putem să înțelegem 100% creierul. Îți dau un exemplu. Poți să diagnostici o fractură. Și spui, e o fractură, ce ai făcut? E o fractură, s-a rupt ăsta, n-are cum să fie altceva. S-a rupt osul, îl pui, pac, treci la medic și l-a pus. Până și aici îmi vine să spun că eu am trăit o experiență unde la un moment dat am căzut cu motocicleta și am mers la 4 ortopezi diferiți cu aceeași radiografie și fiecare mi-a zis altceva. Deci, apropo de, lipsa asta de specificitate sau de claritate, nici la lucruri mult mai concrete, cum sunt oasele în comparație cu creierul. Hai să luăm că s-a rupt piciorul, vezi că îți bălângăne, e fractură, adică, Doamne ferește. Creier, noi încă nu înțelegem creierul de fapt și de asta îmi folosesc gândirea sistemică ca să înțeleg de fapt cum zonele din creier... Și înregistrăm activitatea și apoi cum comunică zonele. Da, și avem informația, cum comunică rețelele neuronale. Iar apoi, se numesc dipol cortical. Iar acea informație este procesată statistic. Ce înseamnă asta? Așa. Noi avem o bază de date, acces la o bază de date din Statele Unite foarte, foarte puternică, în care avem modele matematice pentru fiecare lună a fiecărui an. Și avem de la 2 ani jumate bebeluși de copii mici de 2 ani jumate până la 89 de ani, adulți, bărbați și femei. Și comparăm. Spre exemplu, tu ai venit... Creierul meu și am pus cineva care are 36 de ani ca mine. Model matematic. Cu modelul matematic perfect. Mai multe creiere care au unor subiecți care au trecut prin testare psihologică. Li s-a făcut o testare. Asta e un proiect finanțat de către Guvernul Statului Unite acum câțiva ani, după aceea în mediul privat. Și, spre exemplu, au fost caucazieni, ok, ca tine, aceeași vârstă, în aceeași lună, același an, care s-au făcut niște teste psihologice. Și au spus, din punct de vedere psihologic, sunt fit. Apoi, s-au luat cele 50 de EEG-uri și s-au procesat și exact ce-i diferențiază pe fiecare, ce e la fel, ce e diferit. Și s-a creat un model matematic, teoretic, cum ar fi creierul perfect. Ăsta e benchmark-ul. Ăsta e etalon. Exact. Bun. Informația din creierul tău au fost suprapuse, cu ghilimele de rigoare, au fost analizate, evaluate în funcție de acel benchmark. Și avem hipo și hiper, curba gaussiană. Așa. Ce e prea mult, ce e prea puțin în modul în care comunică. Îți propun să ne și uităm la asta, că avem imagini. Hai să-ți arăt acum creierul tău. Creierul meu, să ne povestești înainte de a intra în detalii pe el ce e hiper, ce e hipo și cum se vede asta pe ecran și să ne povestești și despre cele 4 tipuri de unde, că ne-am uitat la creierul meu în 4 stări de agregare. Hai să spun care sunt cele 4 viteze, să spunem frecvențe, ok? Le luăm pe viteze, că e mai ușor de înțeles de către public. Și avem așa, primul oară avem delta, după aia teta, după aia alfa, după aia beta. Fiecare face câte ceva și o să-ți arăt pe creierul tău și după aia pe al meu care este povestea, care este narativul. Că noi asta facem la Veruvi și la Veruvi Kids. Extrag din informațiile respective, eu și echipa mea, extragem cunoașterea. Pentru că una e să ai informația și alta e să extragi cunoașterea din ea. Poți să-mi definești rapid, până ne uităm la harta creierului meu, respectiv al tău, în delta, teta, alfa, beta, care e eticheta fiecărei frecvențe? Luăm așa. Ce e delta? Ca să fim ușor de înțeles, ne imaginăm că sunt cercuri concentrice. Perfect. Primul cerc este în interiorul tău, delta.
Delta se referă la relația cu sine, somnul profund și reprezentarea contextului. După aia, următorul, și o să exemplificăm pe creierul tău. Da. Deci delta avea așa un cerc concentric în interiorul tău. Cel mai profund, cele mai încete, cea mai înceată viteză. Viteza numărul 1, care se întâmplă în deep sleep. Este o stare de comă, de fapt, stare comatoasă, adică, și asta mi-a spus un neurolog, un prieten, diferența dintre un pacient în cazul ăsta, care e în stare de comă și unul care doarme profund, așa, este că ăla din somn profund se trezește. Ăla din comă nu. Știința încă nu a aflat, de fapt, 100% ce se întâmplă în somnul profund. Știm că în delta se întâmplă un proces foarte, foarte interesant și anume se curăță creierul cu ghilimele de rigoare prin lichidul cefalorahidean și prin celulele gliale. Fizic se curăță cu ghilimele spală, cu ghilimele de rigoare, metaforic, bineînțeles, și informația redundantă este eliminată. Dar ca să se întâmple asta, este important să stai minim 45 de minute în deep sleep. Ca să se efectueze un ciclu complet. Când nu se întâmplă, o să vedem exact ce se întâmplă pe creier, care sunt delta. A fost ăsta. Da, delta. După aia teta. E la fel un cerc concentric, mai mare, dar tot în interiorul nostru, okay? Care se ocupă, teta se ocupă cu relaxarea pasivă și starea de prezență. Sunt mult mai multe, dar asta ca să fie mai ușor de înțeles. Ok? Deci relaxare pasivă, prezență. Stare de prezență. În teta a ajuns pe 4-8 Hz, deci delta e 0,14 Hz, plus sau minus. Teta 4-8 Hz, again, plus sau minus. Da. De ce spune asta? Că se mai încale, că nu e 100% barieră, gata, la 4 e tot focus pe interior aici, da? Da, focus pe interior, însă e o stare pe care poți să o atingi și când ești treaz. Teta. Când meditezi, spre exemplu. Bun. Meditatorii foarte, foarte puternici, foarte experimentați, reușesc să intre foarte rapid în teta. Și atunci este o stare... În contrast, iartă-mă că te întrerup, dar e util să le clarificăm oamenilor, în contrast cu delta, care e somn profund. Somn profund. Bun. Așa. Suntem la teta. Teta este o zonă de relaxare pasivă, adică stai și nu faci nimic și te relaxezi. Când meditezi, nu faci nimic. Abia aștept să vedem cum arată la mine aici. Și interesant. Și stare de prezență. Colectare de informații. Bun. Al treilea cerc, foarte interesant, se numește alfa. Alfa care este 8-12 Hz. Și acolo e foarte interesant, metafora alfa e ca un cerc concentric, dar jumătate în interior, jumătate exterior. Este un buffer zone. O zonă tampon între exterior și interior. Asta este o explicație pentru cei care spun că nu visează. Nu există să nu visezi. Eu sunt Vlad. Există Vlad, că Vlad e cu noi studio aici, că m-a întrebat Vlad când a fost și a filmat, există persoane care nu țin minte visele, nu care nu visează. Și de ce se întâmplă asta? Păi, când visezi, ești în REM, Rapid Eye Movement, ești în teta. Și când te trezești, dacă treci prin alfa, adică ai o trezire mai lină, mai suavă și treci prin alfa și apoi te duci în beta, ții minte visele. Când te duci direct, te trezești din teta, te duci direct în beta nu ții minte. Nu ții minte, ce interesant. Este important să treci prin alfa, buffer zone-ul ăsta, care imprimă ca pe un vinil, dacă vrei, visele, ca să le ții minte. Okay. Dar după aia nu le ții minte foarte mult, de foarte multe dintre ele nu le ții minte foarte mult, de aia e important să le notezi. Că de-aia spunea imediat când ne trezim sau... Așa vreau crude. Să te mai rog... Și mai e beta. Doar un moment, la alfa mai vreau să te rog ceva. Ne-ai spus așa că în teta putem să ajungem și când medităm. Da. În alfa, ce practici sau în ce lucruri pot face oamenii ca să acceseze starea asta de activare alfa când sunt trezi? Alfa, spre exemplu, dacă vreți dau un exemplu, e ca pisica, e relaxare activă. Așa. Față de teta, care e relaxare pasivă. E ca pisica aia care stă liniștită, dar gata să sară oricând. Aia e relaxare activă. Ce poți să faci? Eu m-am antrenat destul de puternic, cred că pe alfa e destul de bine la mine. O să vă arăt. Pe alfa este important să începi să lucrezi cu tine
ca să poți să gestionezi emoțiile și tot ce vine din exterior. Asta este pe beta. Însă, alfa... Ce vine din exterior este e pe beta. Da. Dar ce legătură are? Și cu alfa? Păi, ca să poți să fii în alfa și să fii relaxat activ, adică relaxat, să nu consumi energia iurea, dar să fii pregătit oricând să reacționezi cu duhul blândeții. Lucru care pare că e ceva ce și-ar dori mulți oameni, fie că sunt antreprenori, e secretul. fie că sportivi, Ăsta este fie alfa, că exact. sunt... Alpha state este foarte, foarte important. Este important să ai un echilibru, adică fluxul de informație din ce vine din exterior, din beta, să zice către teta, să spunem, și către delta, să fie neîntrerupt, să fie flawless, să fie fără obstacole. Și în momentul respectiv alfa imaginează că este ca un vehicul prin care, sau un filtru prin care trece informația. Okay. Din beta, din exterior ce vine și se duce către tine. Theta. Cu cât tu ești mai relaxat, activ, cu cât ești mai în controlul emoțiilor tale, cu cât comunici mai bine cu tine, uite, vine și din Biblia asta, precum în cer așa și pe pământ. Adică dacă ești în interior ok, teta și delta, o să fii bine și în beta. De ce? Pentru că trece prin alfa, care este o zonă permeabilă. Cu cât este mai permeabilă zona asta, cu atât fluxul de informație este mai continuu, fără întreruperi, și tu poți să captezi informația din beta, din ce vine în exterior, să o procesezi în teta și să ducă mai puternic. Alfa este zona de colectare, procesare și utilizare a informației în context. Este bidirecțional. Și informația din interiorul tău se duce în afară și informația din afară se duce în interior. Deci colectare, procesare și utilizarea informației în context. Asta este un exemplu de gândire sistemică aplicată în Applied Neuroscience. Ca să-ți dai seama de fapt cum anume frecvențele astea te ajută pe tine să poți să devii o persoană mai bună. Beta. Da, beta e ce vine în exterior. Deci e ultimul. Un cerc foarte larg. Frecvența. Da, de la 12 în sus. Și după aia vine gamma, dar care nu ne interesează în contextul ăsta. Bun. Și ce vine din exterior? Ok, roughly explicat. Și aici o stare de când lucrezi, când ești foarte concentrat, când nu ai activitate cognitivă puternică. Asta consumă și multă energie, îmi imaginez, beta-ul, nu? Da, consumă multă energie, dar și celelalte consumă destul de mult. Că dacă nu ești ok la interior și o să vedem exact pe harta creierului, aia poate să consume foarte multă energie. Foarte interesant ce ai spus, pentru că, foarte, foarte interesant. Când nu ești ok la interior, asta e o definiție a unei boli, care nu vrei să-i dau un numele, în care nu ești atent, în care intră informația pe ureche sepată și o să arătăm, în care nu poți să colectezi informația, în care nu poți să o procesezi și nu ești prezent. Și are o anumită boală sau ești foarte hiperactiv. Eu, un anumit nume, nu vreau să-l dau, că nu vreau să intru în polemici să... Aia, de fapt, ăsta este un dezechilibru, pentru că creierul are nevoie pentru structurile interioare, pentru delta și pentru teta, are nevoie de foarte multă energie, pentru subconștient, să spunem, ok? Da. Are nevoie de foarte multă energie ca să țină în frâu acele disfuncții și nu mai rămâne energie pentru procesele conștiente din beta. Îți dau un exemplu. Vreau să te întreb ceva înainte, cât încă suntem la unde. Noi o să facem și un rezumat vizual cu ele, că e o parte interesantă pentru public. Putem să spunem că teta și delta sunt mai degrabă subconștient și alfa și beta conștient? Că teta, din ce spuneai, poți să ajungi acolo și în stare conștientă, delta e somn profund, semiconștient. Delta este profund subconștient, teta e între, alfa, beta mai degrabă conștient. Exact. Bun, ca să mapăm și planurile astea pe unde. Ok. Le vedem ca pe niște nivele ale creierului, ca viteze, cum am spus mai devreme, fiecare cu rolul său. Disfuncțiile majore apar în momentul în care cocktailul acesta de activitate pe frecvențele astea este unul neoptimizat. Deci aici ne întoarcem un pic la modelul matematic, cele 50 de creiere care îl alcătuiesc. Hai să ne uităm la care vrei tu prima, ori la mea, ori la ta. Hai să începem la al tău. După acele 10 minute, ca să dau eu puțin context celor care ne privesc, deci am stat cele 10 minute, am stat cu casca, coafura a rezistat, a funcționat și amplificatorul, s-au colectat datele
și am ajuns să am o hartă a creierului meu. Asta este harta creierului tău. Arată în felul următor. Noi aici suntem în ce frecvență? Asta este în delta. În delta. Avem un fel următor. Asta este zona anterioară, ok, vedem aici ochii, nasul, modelul, aici zona posterioară, ok, în spate. Hai să le povestim ce înseamnă albastru, roșu, gri. Aici putem să vedem, aici putem să vedem și care sunt Brodmann areas, ok, eticheta asta. Bun. Noi ce am făcut? Noi am comparat, cum am spus, creierul tău cu un model matematic, un creier perfect. Da. Și avem aici curba gaussiană. Hipo înseamnă albastru, prea puțin. Da. Hiper înseamnă roșu, prea mult. Metaforic, și aici e foarte amuzant, le spuneam clienților și încă le mai spun, albastru-i gheață, roșu-i foc. Și la un moment dat mi-a scris cineva pe social media, a zis domnul Dămășaru, copilul meu are gheață în cap. Este metaforic, metaforică, nu înseamnă că ai gheață sau că ai foc în cap. Rece. Okay. Are mintea rece, exact. Rece. Da, deci este metaforic. Cum am spus, noi suntem suma interacțiunilor neuronale. Felul în care Paul mănâncă, doarme, iubește, dansează, orice, doarme, vine de aici. Felul în care Paul mănâncă, doarme, iubește, dansează, orice, vine din creier. Perfect, peste 86 de miliarde de neuroni care fac peste 60 de trilioane de conexiuni. Ăsta este Paul. Bun. Ideea care obiectivul creierului tău este să nu mori, Paul. Lui nu-i pasă că tu ești depresiv, anxios, al tuturor, dar luăm pe creierul tău. Să nu mori, ok? Și în momentul în care intervine un eveniment traumatic, minor sau major, că viața nu e zen, așa, creierul tău începe să se adapteze. Activează niște rețele, dezactivează cu de rigoare altele, astfel încât la sfârșitul zilei tânărul Paul să nu moară. Să fie cât mai pregătit de supraviețuire. Cu costurile aferente. Și astea sunt costurile, de fapt. Bun. Problema unde apare? Și e foarte important de spus asta. Problema apare după ce se termină evenimentul traumatic. Toate se termină la un moment dat. Dar nimeni nu-i spune creierului că s-a terminat. Și rămâne așa. Adaptările alea rămân acolo. Foarte important. Ce ne spun nouă? Cifrele spun adevărul întotdeauna, dar puse în context. Și, foarte important de menționat, clientul ne spune ce s-a întâmplat. Și voi spunem cum s-a întâmplat. Noi vedem cum s-a întâmplat în creier. De ce? De ce e important asta? Păi, clientul ne spune prin ce a trecut, contextul, noi ne uităm pe creier și vedem exact cum anume s-a adaptat creierul pentru a-l proteja pe Paul în acele momente de suferință, ok? Ca să îl țină în viață. Problema e că după acele momente nu a fost un mesaj foarte puternic și răspicat să-i spună creierului tău, Paul, dragă, s-a terminat. Ai învățat, mergi mai departe. Asta face un terapeut foarte bun, spre exemplu. Și o să discutăm și despre diferența ce facem noi și noi suntem un adjuvant, pentru că lucrăm cu foarte mulți psihoterapeuți. Uite, foarte util, deci mă bucur că ai spus asta, deci atât harta creierului cât și antrenamentele sunt complementare. Exact, noi suntem un adjuvant, noi lucrăm cu foarte mulți psihoterapeuți, nu vrem să înlocuim terapia, noi ce facem, de fapt, catalizăm procesele. Și sentimentul meu din ce văd și din ce mi-ai povestit e că și aduceți o doză mai mare de claritate. Exact. Și noi ce facem? Continuăm cu explicația asta. Creierul face tot ce poate, dar nu spune nimeni că s-a terminat. Și el atunci se transformă, Paul, dintr-un protector, care e rolul lui primar, într-un gardian. Într-un temnicer de închisoare, care te ține într-o închisoare mentală și nu-ți dă voie să evadezi de acolo. De ce? Pentru că el are obiectivul așa. Eu nu vreau să mă schimb și protejează-mă. E ca și cum tu ai un servitor acasă și îi spui, uite care e faza. Puiule, nu intră nimeni în casă, intră să stai rolul tău. Stai cu puști, că îl vezi pe unul în puști, n-are voie să intre nimeni. Și tu ieși din casă, te ieși la cumpărături, dar uiți să-i spui lui că i-a ieșit din casă. Și el are rolul lui. Care e rolul lui? Nu intră nimeni. Indiferent că tu zici, eu sunt stăpân tău. Pleacă, băiatul, mi-ai spus să nu intre nimeni. Nu intră nimeni, punct. Nu mai intri tu. Și atunci ce faci? Încerci noi ce facem la Verubis? Te ajutăm pe tine, clientul nostru, să negociezi cu gardianul și să-i spui, lasă-mă într-o celulă și mai mare, și mai mare, și mai mare, până când sunt liber. Ce înseamnă liber? Foarte interesant. Liber înseamnă așa. Să poți să fii în control, să poți să scoți informații în subconștient, să le asimilezi și să evoluezi. În termeni academici, acum scriu o carte pe tema asta, se numește așa. Crearea de canale de comunicare eficiente cu subconștientul. Deci astea sunt etapele antrenamentului. Ok, hai să mergem pe etapele antrenamentului. Exact. E foarte bine așa. Mergem pe etapele antrenamentului. Prima etapă, când vii la noi,
ți-am pus casca și fac protocolul să te antrenăm. Care este filozofia din spatele protocolului de antrenament neuronal? Foarte important. Și să devină de către mine, în urma experienței mele și expertizei lucruri cu foarte mulți clienți. Și am definit asta. Acum ți-am scriu carte pe tema, o să lansez anul ăsta. 1. Avem calmarea minții. Primul pas, da? Ce înseamnă asta? Arunci lumină asupra zonelor întunecate din subconștient. De ce e important? Pentru că cel mai perfid dinamic este dinamicul nevăzut. Arunci lumină. Calmezi mintea ca să poți să lucrezi cu subconștient. A doua etapă, una din cele mai importante, se numește așa. Crearea de canale de comunicare eficiente cu subconștientul pentru identificarea, vizualizarea și apoi asimilarea informațiilor traumatice procesate necorespunzător, ascunse în subconștient, care lovesc a stâlpii de rezistență a echilibrului psihic prin strategii de autosabotaj. Mai pe românește, începi să sondezi în subconștient ca să iasă informația. În a treia etapă, asta a fost a doua, în a treia etapă, recepționarea mesajelor pe canalele respective. Exemplul pe care îl dau clienților mei și care sunt foarte încântați de asta, gândește că noi forăm după pungi de traumă, dacă vrei. De ce? Cum forează ăștia după gaze, după pungi de gaze sau de petrol? Acolo este energie. Dar ce e energie? Uite, luăm petrol, da? Dinozauri sau plante și animale care au murit acum foarte multe milioane de ani, care s-au înmagazinat în străfundurile pământului și în momentul în care te duci, forezi după ele, tu de ce forezi pe ele? Pentru energia respectivă. Dar energia respectivă, când dai peste punga respectivă de petrol, ai văzut în filme cum iasă și te zguduie, explodează dacă n-ai grijă. Noi avem nevoie de energie aia. Noi suntem ca niște forăm după niște specialiști în forat după traumă. De ce? S-o scos la suprafață, dar fără rușine, fără frică, să asimilezi acea informație ca să ai acces la acea energie ca să poți să evoluezi. Bun. Asta facem de fapt. Suntem la punctul 3, da? Deci calmarea minții. 2. Calmarea minții, crearea de canale de comunicare cu subconștientul. 3. Recepționarea mesajelor care nu sunt tocmai plăcute. De ce? Păi creierul își dă seama de fapt că se schimbă homeostazia, echilibrul interior și obiectivul este ține așa. Și îți spune, ce ai mă cu mine, Paul? Dar de ce vrei să te schimbi? Dar ce ți-am făcut eu? Nu e rolul meu să te țin așa cum ești? Și tu spui, nu mă simt bine. Pleacă, băiatule, cu prostiile astea. Cum adică nu te simți bine? Ești în viață, te duci la toaletă, mănânci, bei. Care e problema? Da. Și atunci tu trebuie să-i spui, negociezi cu gardianul. Deci asta a fost recepționarea mesajelor. În 4, asimilezi mesajele. Pentru că, aici e secretul de fapt, extragi din petrolul ăla, să spunem, îl transformi, îl prelucrezi, îl procesezi în ceva util. Adică energie, adică combustibil pentru evoluția ta. Pentru vehiculul tău de evoluție. Și 5, rezultatele vizibile. Bun. Acolo asta se pot și în momentul în care se termină una, în momentul în care începe cealaltă 3, nu înseamnă că se termină 2. Sunt și intertwined, sunt și intercalate între ele. Și o să-ți răspund la o întrebare care a venit din public, de ce nu merge la unii, ce facem noi? Asta și hai să mergem la asta, dar vreau să adresez, te rog, și a întrebat cineva de ce durează minim 11 ședințe. 15 sunt acum. Exact, ca să-ți spun exact. Deci avem 5 etape. 5 etape. Sunt 2 tipuri de clienți. Cei care sunt, mie îmi place să le spun, alfabetizați din punct de vedere psihologic, adică au lucrat cu ei. Indiferent că ai făcut mandale, că ai luat ayahuasca, că ai meditat, că te-ai plimbat, ai făcut, nu știu, forest bathing, sau ai făcut ceva, că te rogi, că te duci la biserică, că stai și vorbești cu Dumnezeu. Ceva ai făcut. Ăștia sunt care sunt alfabetizați psihologic în lucrul cu sine, indiferent. Că ai stat, de exemplu, sau că, uite, că am avut o clientă care făcea un CEO foarte tare, foarte tare, o femeie foarte puternică, care făcea macrameuri. Stătea seara și făcea macrameuri. Și era, de fapt, o meditație activă. Așa lucra ea cu ea. Și după aia scria într-un jurnal. Foarte tare. Ăștia sunt la care funcționează în proporție de 99%. De ce? Pentru că ei au experiența interoception, au experiența să intre în ei, să înceapă să se cunoască, au experiența să lucreze cu ei, să înceapă să se modeleze, să
înțeleagă de fapt care este procesul de lucru cu sine. Și noi le dăm un instrument foarte puternic de catalizare a acestui proces. Bun. A doua, la ăștia merge 99%, adică foarte... Și merge în 11-15 ședințe? În 15 ședințe se văd. De ce am făcut 15? Pentru că din experiența mea în 15 ședințe putem să parcurgem cele 5. Da, ok. Putem să parcurgem cele 5. De ce? Un concept foarte important se numește latență. Latența, și o să-ți arăți la tine că ai un creier cu latență mare, e încăpățânarea creierului. Creierul a spus, cei care au creiere foarte puternic, deci vestea bună, Paule, că ai un creier foarte puternic, vestea mai puțin bună că ai un creier foarte puternic, care când ai intrat pe drumul lui, cu greul stânga-dreapta. Ăla e un creier cu latență mare, adică latența este distanța de timp din momentul în care se întâmplă schimbările, da, și până să văd rezultate. Până creierul îți permite să le vezi. La foarte mulți dintre clienții noștri, și la copii și la adulți, văd rezultatele cei din jurul lor. Familia, părinții, iubita, soțul, cine ce are pe acasă. Și după aia văd ei. De ce? Păi ăsta este rolul creierului, te ține așa cum ești. Și te ține până când nu mai poate și te dă drumul la rezultate. A doua categorie de clienți asta vreau să... sunt cei care n-au lucrat niciodată cu ei. Îți dau un exemplu. Am avut toată un client care avea tinnitus. Și a venit la noi, i-am explicat eu tot ce se întâmplă, un domn care are un business în agricultură. Foarte ok, foarte onorabil, nu că am foarte mulți clienți de acolo în agribusiness, numai că dânsul a fost trimis forțat de către soție și a spus, la ăla că o să te ajute. Dânsul a venit la noi, eu i-am făcut brand, i-am explicat tot, nu înțeleg, dar am încredere, hai, dă-i bătaie. Nu merge și am întrebat, puneți-mi întrebări, vă rog, nu, ok. L-am antrenat și la un moment dat mă sună o colegă, domnul Tămășar, avem o problemă, vă rugăm frumos să veniți că nu știu ce să facem. Noi l-am antrenat într-o cameră de privare, o să vezi pe una din invențiile mele, omul stătea pe telefon. Deci el trebuia să se antreneze, să înceapă să-și calmeze mintea, să ia prin cele 5 etape și să stea pe telefon. Mă duc, aprind lumina, a fost bună ziua, stima doamna, trebuie să plecați. De ce? Păi nu merge așa. Păi cum nu merge? Nu-mi bagi ceva în cap, nu-ți bag nimic în cap eu. Eu te ajut pe tine să poți să creezi canale de comunicare cu subconștient. Dai, domnule, lasă-mă cu subconștientul tău. Dom'le, nu funcționează. Dom'le, dă-mi o pastilă. Dom'le, nu stau pastile. Este, de fapt, aici ce se întâmplă e un pic mai subtil. Este important să înțelegi că tinnitus, l-am avut eu și a fost horror 5 ani de zile și am așteptat foarte, foarte mulți clienți atunci. Ce înseamnă tinnitus? Tinnitus este ca un senzor de fum că ți-a luat casafoc. Noi nu mergem să distrugem senzorul de fum, că mori. Te ajutăm pe tine să identifici unde e incendiu în subconștient, să-l stingi, senzorul să-și facă treaba și să uite. De exemplu, la mine mai apare tinnitus, pe care l-am și antropomorfizat între timp și un partener de discuție, când sunt răcit, când nu dorm cum trebuie, când am grijă de mine și apare, stau cu mine, opresc orice fac, mă duc undeva într-o cameră și stau cu mine, spun, ok, meditez, ce vrei să-mi spui. Notezi, rezolvi și și te duce. Așa învățăm clienții. Deci înțeleg de la tine că clienții care n-au rezultate sunt cei care nu prea au lucrat cu ei sau n-au deschidere la a lucra cu ei. Nu înțeleg de fapt. Din anecdota cu domnul. Nu au, din punctul meu de vedere, au nevoie de ceva care să nu implice un efort din partea lor. Pentru a putea înțelege ce facem noi la nivel puternic, ai nevoie și de puțină gândire abstractă. Dacă tu toată viața ta nu ți-ai folosit capacitatea de gândire abstractă pentru a putea, să lucrezi cu tine, să ne întrebi, cine sunt eu, frate? Contextual awareness, uite cum e în Delta, ce caut eu în viața mea? Dacă tu toată viața te-ai dus, oameni foarte buni, pentru familie, muncesc de viață până seara. Mult focus pe exterior, mult focus pe concret, fără relație cu sine, fără reflexie, fără introspecție. Stai, băiatule, că murim așa. Ai grijă de tine, culcă-te când trebuie, nu mai munci ca disperatul. Ok, ai suficient sau, Doamne ferește, nu știu, a venit o problemă pe sine, te-a dat afară de la muncă și tu ai fost super ok, om foarte ok, dar către exterior. Atunci, subconștientul îți transmite semnale. Și fii atent, aici vorbim puțin de emoții, că e foarte important. Emoțiile, din punctul meu de vedere, din ce am studiat și din ce am văzut până acum, emoțiile sunt de fapt mesagerii Domnului. Ce înseamnă asta? Adică, noi colectăm informații din beta, alfa, delta, teta. Ok, cum am spus mai devreme. Se duce circuitul informației în creier. Și subconștientul ce face? Procesează informația. Și apoi, imaginează că noi avem o armată de specialiști care toată ziua stau și
crunch data, lucrează la Procesează. date. Le procesează datele. Și apoi spun rezoluții. Cea mai eficientă modalitate prin care subconștientul ne transmite rezoluțiile în urma procesării informației colectate Da. este prin intermediul emoțiilor. Numai că, și aici cu un adendum, emoțiile pentru foarte mulți dintre noi nu fac sens și sunt niște inamici. De ce? Pentru că nu suntem centrați pe noi, nu știm cine suntem, nu avem un limbaj interior eficient, nu comunicăm bine cu noi, nu circulă informația cum trebuie. Și atunci când vin emoțiile, ele sunt acolo, dragile de ele, să ne ajute. Dar noi le percepem ca pe ceva nasol, intruziv, agresiv, demonic, whatever, cu de rigoare. Pentru ceilalți dintre noi care suntem mai centrați și lucrăm cu noi și toate cele, emoțiile fac sens. Pentru ceilalți care nu lucrează cu ei, avem fenomenul de lost in translation. Pierdere în traducere. Reprime, ori vor să nu le mai simtă, ori vor să simtă doar anumite emoții. Exact. Uite cum spun americanii, gut feeling. Știi? Bă, nu vreau să lucrez cu el. Zice, bă, nu știu de ce, dar simt că nu vreau să lucrez cu el. Și am încredere în instinctul meu. Asta este intuiția, care este cea mai eficientă formă de colectare, procesare și utilizare informației în context. Creierul femeilor, și o să-ți arăt, e mai puternic decât creierul bărbaților. De ce? Corpus callosum, mănunchiul de ligamente care leagă cele două emisfere, este mai gros la femei decât la bărbați. Asta ce înseamnă? Femeile au o capacitate superioară din cauza nevoii de adaptare la context, de-a lungul evoluției noastre ca și specie, ele au o capacitate superioară de analiză rapidă a informației, dar într-un context mai larg. În context. Exact. Bărbatul e reactiv. Focus. Corpus callosum, bărbatul e reactiv. Bărbatul trebuie să reacționeze rapid. De-aia, de exemplu, uite, eu îmi imaginez așa și le spun clienților mei. Bărbatul are secura, femeia îi spune să ducă să dea. Și fii atent, într-o relație, că am foarte multe cupluri, acum antrenăm și cuplu în același timp, e o invenție să vă povestesc, și când, de exemplu, vine soția acasă, da? Și începe sau prietenă sau parteneră sau cine, și începe să-ți povestească de la muncă. Bă, m-am enervat azi cu Ionelul ăla dobitocul ăla. Bărbatul fierbe. În momentul ăla îi vine să se ducă să-l rupă în bătaie pe Ionel. El, toate că femeia are nevoie doar să se descarce. Să spună, numai că creierul bărbatului nu este setat din fabrică, trebuie să lucrezi cu el ca să accepte informația și să se controleze prin cortexul prefrontal, să nu ia nicio acțiune, doar să stea să asculte. Aici, când spune, bă, ți-am zis, dar tu de ce te enervezi? Păi normal că mă enervez, cum să nu mă enervez când povestești de ăla? Și atunci apar certurile în familie. Ce? Femeia vine, că de-aia, de exemplu, se întâlnesc prietenele și vorbesc între ele și vorbesc și tot felul de chestii, dar nimeni nu vine să-l sune pe ăla, bă, dobitocul, ești un cretin sau ce. Bărbații sunt altfel. Când îi povestește... Și vreau să te întreb un lucru. La distincția asta bărbați-femei. E ceva ce ai observat ca fiind pe medie mai degrabă caracteristic bărbaților și femeilor? Că eu cunosc, de exemplu, femei care au comportamentul pe care l-ai descris la bărbați și cunosc bărbați care au comportamentul pe care l-ai descris în cazul femeilor. Și am văzut foarte mulți. Numai că, din punctul meu de vedere, secretul e să ai și bărbați și femei care să poată să aibă corpus callosum mai activat, astfel încât să nu reacționeze rapid. De exemplu... Deci comunicarea asta e utilă indiferent de sex. Indiferent. E folositor să comunice bine emisferele, cele să-și transmite informația. Bun. Un bărbat care își acceptă. Sunt foarte multe tradiții spirituale și foarte multe forme de terapie. Merge pe zona asta, yin și yang, feminin, masculin, integrarea lor. Din punct de vedere fix asta e. Adică, ca un bărbat să fie foarte puternic, este important să poată să-și accepte și zona asta de feminitate. Feminitatea acceptată, din punctul meu de vedere, a unui bărbat, înseamnă să începi să comunice corpus callosum, să comunice cele două emisfere mai bine, să înțelegi emoțiile, să te înțelegi pe tine, să începi să fii mai prezent, să nu reacționezi imediat, să nu începi să iei la bătaie pe toți imediat cum ți se pune pata, să stai, să analizezi și după aia să iei o decizie. Asta înseamnă, de fapt, adică o capacitate crescută de colectare, procesare și utilizare informației în context, dar dintr-un alt mindset. Unul în care te dai doi pași în spate, vezi mai mult și îți folosești apoi creierul pentru a lua decizii care, atenție, să nu rezolve o nevoie punctuală acum, ci să rezolve o nevoie pe termen mediu și lung. Pentru că bărbații, așa este creierul setat, trebuie să rezolve acum o problemă. Vine la să-mi ia gâtul. Eu am scos cuțitul și l-am tăiat. Acum, nu peste 15 ani sau el
uite, asta o glumă, vine unul și începe să mă atace pe mine cu glume sau să-mi spună că sunt un bărbat rău și dacă cineva se ia de mine și începe să mă agreseze verbal sau fizic, nu ca bărbat, nu de mine persoană fizică, mă duc și-l bat. Așa reacționează majoritatea bărbaților. Corect? Că e o agresiune. Ce poți să faci un creier care intră și în partea asta, în zona de feminitate, putere, capacitate de corpus callosum să lucreze mai bine, se uită la el și spune, băiatule, du-te și vezi de drum, că nu e treaba. Adică îți controlezi emoțiile. Nu trebuie pe moment să iei cuțitul și să-l bagi în el. Aș vrea să ne concentrăm acum un pic mai mult pe a le ilustra oamenilor care ne privesc ce informații poți să extragi după un brain map. Le-am povestit experiența mea, am stat cele 10 minute, a rezultat harta creierului și acum hai să trecem în fiecare dintre frecvențe, dintre viteze și să-mi spui ce vedem. La mine, dragilor, avem aici o privire de culise, cel mai personal exercițiu pe care l-am făcut. Vedeți efectiv la propriu în creierul meu. Ok, so, ăsta este creierul lui Paul Olteanu, okay, Da. pe care l-am informații pe care le-am procesat și avem așa, pe delta, am explicat mai devreme ce face Bun. delta, avem hiperactivare la nivel parietal. Hiperul e roșu, da? Roșu, Cu cât da. e mai roșu, cu atât e mai hiper. Exact. E mai activă zona aia, Cu cât rețeaua. e mai transparent, cu cât e mai deschisă culoarea, cu cât e mai ok, e aproape de optim. Bun, și aici o clarificare. Deci gri, unde e transparent, e bine, e aproape de etalonul ăla de care ne-ai vorbit, Uite de cei aici. 50 de Deci avem așa, oameni. aici avem, asta este curba gaussiană, hipo, Da. prea puțin, vezi, cu când ne îndepărtăm de optim, care e transparent. Da. Deci aici, optimul e transparent. Ca să le Transparent. fie oamenilor clar, optimul Asta nu e deci. albastru, e Nu. transparent. Bun. Cu cât e mai deschisă culoarea, cu cât e mai aproape de optim. Cu Perfect. când ne îndepărtăm, e Da. mai închisă culoarea și se îndepărtează de optim. Bun. La fel și în partea de hiperactivitate. Asta este hipo prea puțin, Mhm. hiper prea mult. Excelent. Hai să vedem acum Ia ce să se vedem. întâmplă aici. La mine suntem acum la delta, da? La Delta. relația cu sine, somnul profund și contextul. reprezentarea contextului. Și avem așa, parietal stânga, vezi aici, hiperactivat și temporal stânga. Ce înseamnă asta? Coroborat cu cortex prefrontal hipoactivat, emisfera dreaptă, temporoparietal, de fapt, hipoactivat, occipital, cerebellum și interparietal. Ce înseamnă asta? Bine, Așa. sunt mai multe zone, dar nu avem timp să le explicăm pe toate. Și temporal stânga, posterior, hipoactivat. Ce înseamnă asta? La un moment dat în evoluția ta ca om, creierul a fost expus unor evenimente mai puțin plăcute, ca să nu spun traumatice. Adică ți-ai luat-o, basically, ca orice om care și-o ia. Numai că a fost o secvență de traumă puternic emoțională. De ce spun asta? Pentru că această adaptare a creierului tău în care a hiperactivat emisfera stângă, care este pe zona de cogniție, să spunem, ok? Roughly. Logică, verbală, Cauză-efect, liniară, cauză-efect. exact. Creierul tău a spus, bă, ce facem cu ăsta că suferă? Păi fii atent atunci, taie curentul la emoție, linie de rigoare, emisfera dreaptă, ok? Care e hipo, Care după e cum hipo, se vede. exact, Bun. taie curentul la emoție, ok? Da. Occipitalul, asta este metaforic aici pe delta, ok? Occipitalul, să nu mai vadă tânărul atât de multe, să nu mai audă atât de multe, de-aia avem aici temporal și aici stânga și dreapta hipoactivat, nu vede, n-aude și mergem pe cauză-efect, că oricum trebuie să supraviețuiască lumea, trebuie să mănânce, trebuie să facă bani, trebuie să facă ceva, corect? Bun. Și atunci, creierul lui Paul a spus în felul următor, băi, bagă gunoiul sub preș, nu mai ai atât de emoții, nu mai ai așa de multe emoții și să vedem și un pic mai încolo ce înseamnă asta și mergi pe cauză-efect. Se întâmplă asta, ca un roboțel. Se întâmplă asta, analitic. Se întâmplă asta, fac asta. Îl calc pe ăla pe coadă, se întâmplă asta. If then Ies else. cu aia în oraș, da. Ca la If then, programat. boolean. Exact. Yes, no. E bine, nu. Nu e bine, nu merg mai departe. Și a renunța la emoție. Te ajută pe de-o parte să faci față unor contexte, pe de altă parte îți taie accesul la o cunoaștere de sine profundă. Bun. Asta Ca să vreau poți, să te întreb. noi ce o să facem în cazul ăsta, că o să te antrenăm pe tine, o să te ajutăm pe tine prin antrenamentul nostru. Protocolul pe care l-am văzut este, la fel, metaforic, să te învățăm cum să iei energia din zona asta hiperactivată Da. și să o duci în zonele în care este hipoactivată, adică să Un echilibrezi. principiu de care îmi vorbeai tu e ăsta, că energia nu apare, nu dispare, doar Sum se zero mută game. dintr-un loc în altul. Sum zero E game. jocul sumă zero. Exact.
nu apare energie în plus, să mută dintr-un loc în altul. Exact. Vreau să te întreb un lucru pe harta asta, că am reflectat un pic de când ne-am văzut la tine la birou până acum. Noi suntem acum pe frecvența delta, Da. relația cu sinele, deci în relația mea cu propriul sine am redus intensitatea vieții emoționale, creierul meu a învățat să amorțească, să reducă volumul la emoționalitate, a crescut volumul la cauză-efect, dacă X atunci Y. Lucrul ăsta, noi ne uităm acum la ce se vede cortical sau și subcortical? Și subcortical. Deci vedem toate rețelele, nu doar Marea cortex. majoritate, pentru că avem softul pe care noi îl avem, ne permite să facem source localization, localizarea sursei foarte Și la puternică. ce vedem, unde e hiper, de pildă, activare, e cortical sau subcortical? E cortical aici. Vreau să te întreb un lucru. Asta poate să explice și vreo formă din asta, că mă uit la zona Wernicke, mă uit la Broca, de fluență verbală, inteligență lingvistică, ușurință în a găsi cuvintele. Aia e în partea cealaltă, adică ce vine în exterior, pentru că Broca's area... E când ajungem la beta, ajungem alfa, acolo, beta. alfa și beta. Okay. Broca's area, și aici avem super rezultate, de exemplu, copiii care nu vorbesc non-verbal și facem câteva științe să vorbească. Am găsit o soluție foarte interesantă acolo, în care nu intră numai Broca's area, pentru că explic un pic mai rar. Când vin la noi familii cu copii care sunt non-verbali, am încercat de toate, nu știu ce, noi am găsit o soluție prin care nu intră numai Broca's area. Broca's area este vorbirea expresivă, dar e un fel, scuzați-mi coloquial, difuzorul. Pentru că noi antrenăm, mai sunt încă 9 zone implicate, rețele neuronale cum comunică între ele, sunt implicate împreună cu Broca's area în vorbirea expresivă, atenție, în context. Adică una e să vorbească copilul pur și simplu, și alta e să vorbească ce trebuie. Am avut una din primele cliente care avea 53 de ani, autist sever de la 3 ani și pe care am făcut să vorbească. Dar să vorbească, eu nu vorbea deloc, să vorbească în context. Chiar așa cum 53 de ani nu vorbea deloc. După 50 de ani de autism. Și m-a sunat acum mama ei, absolut, am făcut și un testimonial pe chestia asta, foarte, foarte tare, una cele mai mari reușite ale mele, pentru că toți spuneau nu se poate. Doamnă, nu se poate. Doamnă, nu se poate. Și noi am antrenat tot ce știam, am folosit acolo, printre primii mei clienți, și m-a sunat acum și de Crăciun acum, în 2024, în decembrie, m-a sunat și mi-a spus: Camile, la mulți ani, domnul doctor. Așa mă, nu sunt doctor, și mi-a spus. Prima dată când am făcut chestia asta, acum 2 ani de zile, eram cu Ana, cu soția mea, în Bruj, de Revelion, și mi-a căzut paharul din mână. Nu mi-am să cred. O chestie absolut. De ce? Pentru că am găsit o soluție prin care să antrenăm nu numai Broca's area, celelalte 9 zone într-un protocol special. Și încă ceva foarte important. Îți dau un exemplu de gândire sistemică. Avem amigdala neuronală, da? Unde avem rușinea și frica, care dau agresivitate față de sine și față de ceilalți. Noi nu antrenăm direct amigdala neuronală, noi antrenăm insula neuronală, da, care mediază legătura între amigdala și cortex. Care mediază amigdala, de fapt. Și cortex și sistemul limbic și toate acele. Și cum e asta? E ca și cum, dau o metaforă pentru spectatori, e ca și cum amigdala e un băiat foarte rău, corect? Bouncer. Da, dar care are nevoie de cineva tot timpul lângă el, să-i spună: bă, nu faci aia, nu faci aia, ești prea nervos, ești prea apatic. Și îi spune, în cazul ăsta, și vine unul și îi spune ceva: bă, ce fac acum? Bate-l, îl bate. Bă, e pericol? Nu e pericol. Asta este insula care mediază, de fapt. Și insula, la rândul ei, este mediată de alte zone. Adică, aici este, de fapt, un exemplu de gândire sistemică. În relație. Exact. Și la început, într-o seară mi-am amintit de asta cu aplicarea gândirii sistemice, pentru că am început să fac constelații cu zonele Brodmann, să văd, bă, care e relația între ele. După aia, pentru că nu făcea sens. Informații pe care eu le colectam nu făceau sens din cărți și din alte chestii. Ce vreau eu să scot în evidență, că e foarte util din ce ne povestești pentru mulți oameni care ne urmăresc, e că, practic, în momentul ăsta în care noi înregistrăm înțelegerea curentă, e că totul e conectom, e rețea. Vorbim de rețele neuronale, nu de zone, nu de regiuni, nu de părți din creier, vorbim de cum comunică rețelele între ele, de-aia și componenta inovativă în ce faceți e că vă uitați la rețele în relație unele cu celelalte, nu la zona cu tare sau regiunea cu tare. Marea majoritate a centrelor de neurofeedback se focusează pe zonele Brodmann. Asta este o formulă... Mi le arăți, te rog, un pic ca să vadă publicul nostru și cum. Și ele sunt practic niște regiuni, mapate regiuni cerebrale. Exact, și sunt...
noi, cum am revoluționat acest domeniu, este că am reușit să aducem o înțelegere mai profundă a modului în care comunică, împreună cu colegii din state, bineînțeles că avem echipă foarte puternică de neurocercetători și în state, foarte, foarte tari. Și bai uite, spun în primera acum, anul ăsta, în 2025, schimbăm complet softul ăsta, lucrăm de ceva timp, de, cred că vreo 3 ani, la un soft care o să fie al nostru, în care am... nu știu cum să spun ca să nu fiu arogant sau ceva, sau în care am băgat toate cunoștințele pe care am avut până acum în softul respectiv, astfel încât, și folosim acum și AI, și o să discutăm despre AI, folosim AI astfel încât am antrenat eu, cam o echipă, și modul în care eu înțeleg acum rețele neuronale și tot, transfer o bună parte către AI care duce mai departe și putem să vedem mult, mult mai rapid ce se întâmplă în creierul uman. Și asta o să fie un soft un pic mai... O să-i dăm gata în curând. Excelent. Da, cred că prin vară, în care tot ce am făcut eu acum empiric, de capul meu așa, și pus și testat cu clienții și pe mine, în primul testez pe mine, e foarte important de spus. De două ori pe săptămână mă antrenez, din 2019. O să ajungem și testez acolo. Totul pe mine. Și de asta spun că evoluăm foarte mult și acum pentru mine este absolut fascinant, este uluitor, adică este misiunea mea de fapt și consider că suntem între Golden Age, suntem în epoca de aur, la început, dar începe epoca de aur, a înțelege creierul uman, de fapt. Pentru că eu consider că viitorul nu este al inteligenței artificiale, viitorul este al creierilor umane augmentate, secundate de inteligența artificială, non-umană. Asta consider eu și investim foarte mult în dezvoltarea înțelegerii creierului, de fapt, dar nu pe cum s-a înțeles până acum. Hai să mai spun o mică paranteză. Tu și de unde vine chestia asta, că Brodmann, ce face creierul? Din primul război mondial. Că până atunci nu se știa absolut nimic despre creierul uman, chiar nu se știa nimic. Era botămată o regiune, te exact, prindeai ce făceai. Și uite, e exemplu cu Phileas Fogg, pe care cred că l-ai spus și tu aici. Gage. Phineas Gage. Care bara de metal, exact. cortexul prefrontal. Ăla și a murit sărac într-un circ, de unde era un om super ok și atunci a dat seama cortexul prefrontal, asta că ăsta este ăla care mediază funcțiile executive. Dar de fapt, acum, cu ajutorul tehnologiei și al gândirii sistemice, putem să ne dăm seama de fapt cum anume să comunicăm cu creierul pe limba lui și să ne răspundă. Pentru că asta facem noi la Veruvis. Noi la Veruvis să ajutăm clienții să înțeleagă limbajul creierului lor, să transmită creierului ce au nevoie și creierul să răspundă. Ăsta e secretul. Revenim la creierul tău. La mine. Fii atent. Hai să... Întrebarea care era? Bun. La Delta mi-ai arătat, hai să spunem toată povestea mai prin fiecare... Aici. Așa, mai avem puțin aici. Te rog. Blocajul ăsta, vezi? Noi o să antrenăm și zonul ăsta cerebrală. Pe albastru, e hipoactiv. Așa. Este un blocaj, adică... Dar nu e la fel de puternic cum e în partea aia... Nu, e mai puțin. Asta înseamnă că, până și în domeniu, că tu lucrezi. Da. Mai e încă ceva de spus aici. Ăsta e un creier care nu este foarte adică e un creier ok, pentru că sunt foarte multe zone albastre, vezi? Transparent. Transparent e ce căutăm, da? Albastru, da, cu cât e mai intens. Interparietalul, aici este cu zona emoțională foarte închis, albastru intens, însă ce ne arată creierul ăsta este că e o persoană care a lucrat cu ea. Pentru că, vezi, zonele astea sunt albastru deschis. Eu bine, pot să am în experiență, dar dacă o să-ți arăt creierul meu, de exemplu, cum era când am început în februarie. Un creier care habar n-avea. Putem să facem un contrast acum ca să vadă oamenii, cred că ajută asta. Bun, și acum ajungem la o parte foarte interesantă, că publicul o să înțeleagă mai mult dacă ne uităm așa comparativ. Tu ți-ai făcut prima ta hartă în februarie 2019, când nu erai bine. Da, nu eram deloc ok. Hai să ne uităm un pic. Deci suntem tot în Delta, vedem în frecvența Delta și la mine și la tine. Paul 2025, Costin 2019. Februarie, ok. Bun. Ce se poate observa aici? Uite, vezi, mult mai hiperactivare foarte puternic pe interparietal, adică un limbaj interior extraordinar de agresiv, foarte, foarte, foarte agresiv. După aia... agresiv în sensul că era mult sau și valența era negativă? Și puternic în sensul de cuvintele pe care mi le spuneam, dacă vrei să iei, și erau foarte, foarte dure, dar și foarte, foarte des. Dur și des, ok. Adică mă autobiceam, mă autoflagelam. După aia, avem, vezi, zone care sunt hipoactive, dar mult mai puternice, mult mai închise ca la tine. Ce înseamnă asta? Înseamnă că erau mult mai departe de optim.
Și ce zone sunt și ce trăiai cu zonele alea hipo? Păi, hai ca să explic. Zonele astea de hipo înseamnă, în momentul respectiv, cum o simțeam eu, habar nu aveam cine sunt eu de fapt, habar nu aveam ce caut de fapt, nu aveam niciun obiectiv în viață, doar sufeream că mă durea foarte tare capul, că îmi țiuia foarte puternic capul și că eram foarte, foarte speriat. Și gândește că asta este o hartă făcută când am început, când am fost, după ce am fost MIT, când eram, MIT. Da, mai bine. Adică începusem, de exemplu, unul din momentele, când m-a întrebat lumea, când mi-am dat seama că mă vindec. Eu mi-am dat seama că mă vindec în Brașov, când mergeam pe stradă și am început, eram cu soția, cu actuala mea, cu Ana, era prietena mea atunci, acum e soție, și că am început să cânt. Și atunci am spus, uite mă, cânt. Și atunci mi-am dat seama, de fapt, că am început să mă vine pentru că nu mai cântasem de foarte mult timp. Și e foarte important. Și atunci mi-am dat seama, uite mă vindec. Și ăsta este un creier, de fapt, care suferă hiperactivitate, adică foarte multă energie dusă către zona de autoflagelare. Adică învinovățire, rușine foarte puternică, frustrare pentru că nu știi de fapt ce se întâmplă și cum, niciun obiectiv corect setat în viață. Ce înseamnă obiectivele corecte? Obiectivele corecte înseamnă obiectivele care merită să fie urmărite. Din punctul meu de vedere, fericirea, pot să dau o definiție acum, definiția mea, fericirea se bazează pe doi mari piloni. Dragostea de sine și obiectivele corecte. Dragostea de sine, la fel, se bazează pe doi mari piloni, că dragostea de sine nu e aia că mă iau și mă pup în oglindă sau îmi cumpăr o mașină șmecher sau așa, nu. Dragostea de sine înseamnă, 1, reprezentarea contextului în delta, adică să știu unde mă aflu și de ce caut eu în viața mea. Eu habar n-aveam ce căutam în viața mea. Și unde se vede asta specific? Nu, asta este global. Aha. Global, adică nu aș putea să spun, sunt mai multe, nu aș putea să spun o singură zonă care este pentru reprezentarea contextului acum. Și reprezentarea contextului și obiectivele. Dragostea, pe obiectivele corect, reprezentarea contextului și al doilea pilon, capacitatea de a genera strategii optime de gestiune ale contextului pe termen scurt, mediu și lung, adică să știu să am grijă de mine și acum și peste 15, 25, 45 de ani. Și al doilea este obiectivele corecte, adică să știu ce am de făcut ca să-mi fie bine și că obiectivele corecte sunt cele care merită să fie urmărite, obiectivele pentru care merită să aloci energie, care în momentul în care le atingi să-ți aducă o bucurie, să te simți bine cu tine. Eu nu aveam asta, habar n-aveam care sunt obiectivele. Eu vreau doar să mă vindec, dar nu știam că de fapt în spatele acestei vindecări se află de fapt dragostea de sine, definirea obiectivelor și toate cele. Deci diferența între creierul meu cum era atunci, uite, hiperactivat, foarte, foarte, și hipoactivat, adică la extreme, este, uite, și aici la fel, pe cerebelul, la fel, hipoactivat, un blocaj foarte, foarte puternic. Diferența este că este un creier funcțional, o persoană care a trecut, e funcțional, adică poți să te bucuri de viață, suferi și alte cele după ce s-a întâmplat sau alte chestii, dar ai trecut de perioada dificilă, înțelegi ce ai de făcut, poți să-ți îmbunătățești foarte mult calitatea vieții, însă și dacă nu faci nimic, nu o să fie un dezastru major. Ai o calitate a vieții care poate fi îmbunătățită, dar nu e dramatic. Ăsta este un creier unde totul era dramatic, totul era în extreme. Și aici suntem în delta. În delta, da. După aia mergem pe teta. Ia să vedem. Aici mi-ai zis tu ceva interesant ce a rămas cu mine. Dacă ne uităm la mine acum, povesteai tu parcă că în teta era la mine activ și cerebelul, că era hiperactivat. Da. Ce înseamnă asta? Așa, ia, să zicem și pe cameră. Hai să o luăm la vezi că e mult mai transparent. Transparent înseamnă optim. Adică asta înseamnă că lucrezi cu tine, stai, meditezi, ai tot, te uiți la sală, faci tot felul de... reflexii, ai un demers terapeutic, indiferent ce înseamnă. De la sală, la meditație, la psihoterapie, adică lucrezi cu tine. Mers, stat cu mine, da, e o practică activă. Mult mai ok, numai că aici avem zonele hipoactive, de exemplu interparietal și temporoparietal dreapta, să spunem, arată o tensiune destul de puternică, adică procesul de decision making pe care tu îl ai vine din zona de tensiune încordare. Tu de fapt fugi de ceva, nu te îndrepți către ceva. Dacă e să o iei așa. Sau e permanentă senzația asta că trebuie să am grijă să nu se întâmple lucruri. Da, e tensiune și încordare foarte puternică. Pe când hiperactivarea asta, care nu e extraordinar de puternică, dar există, ne arată că te retragi. Adică nu ești prezent. Cât arte. De ce? Pentru că încă există probleme la nivel de gestiune a emoțiilor. Adică, cred tu astăzi, ce facem cu Paul? Cum am spus, în delta, tăiem accesul la anumite zone subconștient,
ascundem mizeria. În Theta, în momentul în care creierul tău a simțit că lucrurile nu sunt tocmai ok și că nu poți să genți cum trebuie emoțiile, a plecat. Nu poate să pleci fizic, pleci cu mintea. O dată, de 2 ori, de 3 ori, de 4 ori, de 5 ori, până când s-a obișnuit așa. Și acum chiar și în discuții care nu sunt agresive, care sunt plăcute, tu pleci cu mintea, nu ești acolo. De ce? Pentru că așa s-a obișnuit creierul tău. În momentul în care noi ce facem? Noi să te antrenăm pe tine astfel încât să fii mult mai prezent și să colectezi informația, pentru că care este dezavantajul la această adaptare? Așa, că e utilă discuția. Dezavantajul este că, spre exemplu, într-o discuție de business, poți să colectezi mult mai multă informație. Noi am antrenat echipe de vânzători, spre exemplu, și am făcut niște cercetări pentru niște companii mari și am antrenat echipelor de vânzări și ne-am dat seama că undeva la prin teste, 70% din discuție de vânzări cu un client, 70% din timp oamenii nu erau prezenți. Vânzătorii se gândeau la, erau plecați. Dar vreau să te întreb aici 2 lucruri. Lipsa asta de prezență, din ce îmi descrii, ce regăsesc eu în viața mea din asta, și mi-a fost util și când mi-ai vorbit despre asta la sediul la Veruvis, e că eu și când mă relaxez activ, că Theta spuneam că e relaxarea pasivă, deci când stau la plajă, când meditez, când sunt în natură, când caut odihna asta pasivă, e o parte din mine care râșnește. În fundal, mă gândesc la lucruri, fac scenarii, mi-e dificil să mă relaxez complet. Asta se vede? Păi asta e de aici. Faptul că nu ești prezent și că ești tensionat încordat. Că, de exemplu, dacă aici era optimizat, înseamnă că plecai și te relaxai. Bun. Dar tu nu pleci ca să te relaxezi, ci tu pleci ca să... mă protejezi. Da, ca să te protejezi, dar în momentul în care tu pleci cu mintea, să spunem, wander-off, care te decuplează de ce e acolo, tu nu te duci ca... Scopul inițial era să te relaxezi, dar acum ce face creierul tău, fiind în stare de tensiune și încordare, te gândești la alte probleme, de fapt. Adică tu pleci într-un context în care e o situație, poate să fie bună sau mai puțin bună, pleci cu mintea ca să cauți un alt context, dar nu unul plăcut, ci unul la care tu trebuie să găsești neapărat o soluție. Asta a făcut foarte mult click cu mine din ce mi-ai povestit și tu spuneai așa că abordarea voastră e că eu spun ce am trăit, voi îmi explicați cum. Cum se întâmplă? Regăsesc asta foarte tare, că indiferent ce problemă am rezolvat în viața mea, că au fost financiare, că au fost, nu știu, romantice sau de altă natură, mintea mea are tendința când rezolvă ceva să caute următorul lucru potențial amenințător pe care trebuie să-l rezolve. Deci, și vreau să te întreb al doilea lucru, fuga de care vorbești, eu nu regăsesc o fugă fizică sau o tendință de a mă retrage în conversații amenințătoare, mai degrabă am tendința să fiu confruntațional în ele decât să mă retrag. Ce vreau să te întreb este dacă retragerea asta ne putem uita psihologic la ea și ca la o formă de disociere. Păi da, este o formă de disociere. De exemplu, poți să ai, și am avut cazuri de victime ale unui abuz fizic destul de puternic, în care asta aici e ca un pom de Crăciun, adică super mega activat. Uite, îți dau un exemplu și la mine. Hiperactivarea asta foarte, foarte puternică, asta e o formă de disociere masivă. Dar la tine unde era? Interparietal. Deci suntem tot în Theta, unde la mine e hipo. La tine este hipoactivat, aici o să ai tensiune și încordare. Și la mine tine? este disociere, adică eu literalmente, nu mai era cazul aici, însă în cazurile mai grave, eu nu mai recunoșteam în oglindă. Adică atât de puternic era disocierea. La mine nu mai era cazul că e tensiune și încordare. Literalmente nu mai știam unde sunt. Acum astea erau niște reziduri a ceea ce fusese în 2015-2016, însă încă nu începusem să mă antrenez. Dar lucrasem cu mine, începusem să meditez, adică făcusem forme mai incipiente de mers terapeut, dar mersesem s-a legat ceva de la terapeuții care am fost, că nu toți au fost, dar am fost și terapeuți foarte buni și respect și le mulțumesc. Și spuneai că oricum e complementar. Exact. Dar uite ce aici, mai vedeam la tine? Hai să terminăm la tine. Dacă vrei, uite, ăsta este, în cazul tău, este un creier cu care s-a lucrat. Am mai spus chestia asta. De știm că e mai transparent. Dar capacitatea ta de a fi prezent. Capacitatea ta de a fi prezent, nu în sensul că vorbește cineva cu tine și nu ești acolo. Alea sunt cazuri extreme. Numai că noi aici vorbim de augmentarea performanței în Theta. Augmentarea performanței. Asta este și un creier și am observat asta și la foarte mulți meditatori care au, de exemplu, cortexul prefrontal hiperactivat.
Hiperactivat. În Numai teta. că aici interparietal este optimizat, cerebellum este optimizat, adică un creier optimizat de meditator sau persoană care meditează puternic, gen 2-3 ore pe zi și asta, dacă îl iau pe Harari, spre exemplu, și pun cască pe cap, cum am luat și Călugări de la Munte Athos, spre exemplu, oameni foarte, foarte ok, foarte și la echilibrați. ei în teta e hiperactivat cortexul prefrontal. Deci e cu roșu. E roșu. Dar e transparent în rest. E transparent în rest, mostly. Mai sunt și zone, că nu sunt perfecți, dar în cazul acesta avem o stare de non-prezență, să spunem, nu atât de acceptată, care este dublată de o stare de tensiune și de încordare. Adică noi ce o să facem? Să te antrenăm și uite, peste câteva luni îți facem o hartă a crederii ce s-a întâmplat. Before and after. Ar fi fain. Exact. Și o să antrenăm, de exemplu, să activăm zona asta interparietală, să optimizăm zona cerebellum, spre exemplu. De ce? Ca să fii mult mai prezent, să poți să gestionezi emoțiile și să poți să comunici mult mai eficient. Comunicarea de care vorbești e eu cu mine sau eu cu alții? Tu cu tine. Eu cu aici mine. Teta cu tine. Așa aici teta cu tine. Bun, deci suntem la interior. Cum am spus, cu subconștientul și semiconștient, cum am spus la începutul podcastului. Bun, foarte util. După aia, hai să mergem la mine. Aici era 3 sferturi din creier hiperactivat, cerebellum. Și aici avem zona de power, de amplitudine, cât de activat este creierul. Da. Iar aici avem zona de conectivitate. Sunt vreo 17 indicatori pe care îi urmărim, dar ăștia doi sunt cei mai importanti. Zona de power, de amplitudine, cât de activate sunt Brodmann areas. Vezi că putem așa. Vezi că sunt ca niște țări cu granițe, ok? Și cum anume comunică țările respective între ele. Și la tine era activat mult, nu cortex prefrontal, văd, în stânga. Nu cortex prefrontal, unde era hipoactivat. Ce înseamnă în contextul ăsta? În contextul ăsta înseamnă o stare de tensiune, de încordare mult mai puternică de tot ce simți tu acum, adică frică permanentă. Frică, nu doar tensiune. Tensiune și dusă mai departe, vine din frica respectivă. Erau și dificultăți în autoreglare, dat fiindcă era hipoactiv cortexul prefrontal? Da, greu. Adică somn. Și la delta mai e aici, la somn. Somnul care era deficitar. La tine, la delta... Unde vezi somnul? E overall. Adică overall. Okay. Putem, aici încă mai lucrez să-mi dau exact seama, că mai sunt lucruri pe care le știu empiric, dar lucrând cu foarte mulți clienți, dar acum de asta și fac lucrarea de doctorat la Poli, ca să pot să fac cercetare, să pot să pun în context și în scris. Și o secundă. Aici este pe teta și pe delta la mine la somn. Aveam night tremors, adică aveam coșmaruri foarte puternice. De ce? Vezi toată activitatea asta de aici hiperactivată. Intensitate mai devreme, creierul comunică prin, cum spunea Jung, noi comunicăm subconștientul prin imaginație simbolistică și vis. Simbolistica era de fapt cum anume mă raportam la ce se întâmplă, la simbolul din jurul meu și atunci eu dusem foarte mult pe misticism. Ăsta e unul din apanajele persoanelor care suferă foarte mult, se duc foarte mult pe zona de misticism și văd simbolic. E un proces. Ideea că n-am ieșit complet de acolo, că e o doză de adevăr acolo, dar nu atât de puternic cât eram atunci. Tot în jurul meu vedeam numai simboluri, în jurul meu vedeam numai... Visele de care vorbești, că am primit și întrebarea asta ce-i drept în episodul următor, pentru că o să mai facem unul. Am primit întrebarea asta cum să văd visele sau cum să vede viața emoțională în timpul somnului în creier. La tine spuneai că erau night terrors, coșmar. Da, pentru că toată această hiperactivare trebuia să descarce în ceva. Erau foarte multe, uite în delta, foarte multe informații pe care eu nu le puteam accesa în timpul zilei, conștient, și trebuiau să vină prin vise. Numai că erau vise foarte puternice și foarte abstracte pentru mine și foarte dure, de horror. Mi-am pus cască când eram, de exemplu, în 2015, când aveam coșmarurile alea lucide foarte puternice. Am scris în carte, în care nu mai știam de ce e noapte, de ce e zi, intram în niște coșmaruri în care nu mai știam dacă e vis sau realitate. Foarte puternice. Atunci eram mult mai activat. Și capacitatea de autoreglare, de fapt, a rețelor neuronale, pe care oricine o poate face. Noi o facem mai rapid. Dar cineva care lucrează cu el sau cu ea, și o să dăm și în episodul 2 sfaturi practice cu ce poți să faci acasă, asta o are orice creier, oricât de disfuncțional ar fi.
și lucrând, ți-am zis, cu foarte mulți clienți, mi-am dat seama de fapt că noi catalizăm aceste procese care există în creier. Creierul uman este cel mai complex și sofisticat sistem de sisteme pe care omul le-a întâlnit până acum. A te raporta la creierul uman atât de îngust la minte încât să spui că nu, domne, dacă nu e scris acolo, înseamnă că nu există, cum mi s-a întâmplat mie, cum mi se spunea când am tinnitus, mi se pare o mega greșeală. De ce spun asta? Noi avem zona fenomenologică care există, dar care încă de-aia e fenomenologic, nu poate fi dovedită încă, și avem zona care este de fapt validată științific. Ceea ce facem este validat. Pot să spun la dispoziție articole științifice, cercetări care arată de fapt limitele, dar și avantajele acestei tehnici în strategie de dezvoltare personală. Care sunt de fapt? Ce facem noi este, cum am spus, un adjuvant. Suntem în epoca de aur a înțelegerii creierului, pentru că ni se permite să explorăm, avem tehnologia și ni se permite, nu în sensul de autoritate, nu în sensul de global, cum vrei tu să-i spui, Dumnezeu sau cum vrei să spui, ni se permite să accesăm aceste informații acum, din diferite puncte ale planetei, pentru că ideile astea inovatoare, și acum o să spun ceva cât se poate de diplomat, eu nu inventez nimic, de fapt. Creierul meu se conectează la subconștientul colectiv și extrage informații respective. Eu mi-antrenez creierul și o să vorbim despre creativitate. Știi că am dat exemplu de creativitate. Creierul meu se conectează acum, mintea mea, la subconștient și extrage informația de acolo. Noi suntem vase, noi suntem niște vase, niște vehicule prin care inovația respectivă vine în plan concret. Cum spun eu clienților mei, nu vine de la mine. Eu sunt o persoană credincioasă, mă la biserică, eu cred în Dumnezeu, dar nu Dumnezeu că stă și gospodar, dacă ai apăsat pe buton, duminica nu, sau spune cum să faci dragoste, nu. Chestia, mi se pare aiurea să-L transform pe Dumnezeu într-un gospodar, e ceva mult mai puternic. Și eu spun că nu e de la mine, e de la Dumnezeu, dar noi ne facem vrednici ca Dumnezeu să lucreze prin noi. Cum? Lucrând cu noi. Și făcând, Doamne, Dumnezeu spune, da, mă, ok, hai mă să-i transmit informația lor. E o metaforă. Ce se întâmplă? Noi ne conectăm de fapt. Eu mă conectez la subconștientul colectiv și extrag informația, inovație. De fapt. Ok, hai să mergem mai departe. Alfa-beta, la noi doi. Alfa. Wow, ăsta e un creier al lui Paul, v-am spus eu că e încăpățânat. Vedeți, mult mai transparent. Alfa este colectare, procesare și utilizarea informației în context. Mult mai puține macaroane aici decât aici. Ce înseamnă asta? Și hai să-ți arăt și pe beta imediat. Ăsta este și pe beta. Vezi, mult mai puține macaroane, beta, alfa, decât în delta. Ce înseamnă? Înseamnă că tu ai învățat cum anume să-i gestionezi pe ceilalți din jurul tău mult mai bine decât să te gestionezi pe tine. Pentru că în delta e foarte greu de lucrat. Noi ce oferim, cea mai profund inaccesibilă, cu excepția noi ce oferim profund. Exact. Noi ce oferim de fapt este această informație cum se transformă undele cerebrale, cum se manifestă în delta. Și în teta, și în alfa, și în beta. În alfa și beta poți să dai seama. Din reacțiile tale lucrezi cu ele. Dar în delta e foarte complicat. Și în harta mea asta se vede. Deci, practic, am lucrat mai mult pe relația mea în societate, inteligență socială. Ai fost forțat să lucrezi pentru și jobul în care lucrezi și meseria și destinul pe care tu ți l-ai creat de educator, de fapt, de a educa oamenii, vine dintr-o nevoie de a învăța cum anume să transmiți mesajul celorlalți astfel încât să te faci înțeles. Aici sunt două tipuri de cunoaștere și este foarte important să vorbim despre ele. Cunoaștere implicită și cunoaștere explicită. Să-ți spun cum ajutăm noi psihoterapeuții. Foarte important și o să fie foarte multă lume interesată. Spre exemplu, tu vii la mine și ești clientul meu, eu sunt psihoterapeut și facem talk therapy, fie că este CBT, fie că este Jungian, whatever. Da, vii la mine și îmi povestești. Eu nu vreau să ofensez pe nimeni, eu ca și terapeut, nu vreau să ofensez pe nimeni cu acest exemplu, dar luați așa cum e, eu ca și terapeut încerc să-ți ofer ție niște instrumente pe care tu să le folosești pentru a putea evidenția, pentru a putea vedea niște șabloane, pentru a putea evolua, pentru a ieși din șabloane tale recurente, pentru a vedea o altă perspectivă. Roughly pus. Și cum se întâmplă asta?
Avem procesul de comunicare între creiere. Client-terapeut, de talk therapy. Eu înțeleg tu problema ta în mare și încep să-ți transmit niște instrumente, niște soluții, să spunem. Bine, nu sunt soluții, că Niște instrumente pe care tu să transformi în soluții. Exact. Ok. Și atunci cum facem? Eu am cunoașterea, ca și terapeut, eu am cunoașterea implicită, pe care o am din experiența mea, viață, cărțile citite, educație, e cunoaștere implicită. Da. Și cum îți transmit eu ție, clientului meu, cunoașterea asta? Prin intermediul corzelor vocale. Lăsăm la o parte paraverbalul și non-verbalul. For the sake of the argument, mergem doar pe verbal, care e doar 20%, dar mergem așa. Creierul meu codează informația prin intermediul vibrațiilor sonore, prin corzile vocale, ok? Prin vorbă. Între noi doi se află cunoașterea explicită. Creierul tău captează informația prin T3, T4, lobii temporali. Cunoașterea explicită. Și apoi începe procesul de decodificare a informației. Ce a vrut să spună autorul? Dacă noi suntem pe aceeași lungime de undă, asta e din ce decodific eu, e similar cu ce a plecat de la exact, tine. nu e lost in translation. Da. Dacă suntem destul de diferiți, unde dai și unde crapă. Procesul de decodificare, de internalizare, de transformare din cunoaștere explicită în implicită, este unul anevoios. De ce? Pentru că informația este transmisă în zone foarte superficiale din cortexul cerebral. Nu e dusă în subcortical, la amigdala sau alte cele. Noi ce facem? Cu ajutorul acestor tehnologii, reușim să monitorizăm și să ghidăm chiar și zonele subcorticale să se adapteze unui model matematic perfect, unui context, să schimbi, de fapt. Adică catalizăm procesul, accelerăm procesul fără să ardem etapele, procesul de integrare a informației, astfel încât când te duci la terapeut să facă mult mai mult sens ce îți spune terapeutul, să internalizezi mult mai rapid. Asta facem noi. Eu ce pot să confirm, uitându-ne la hărțile noastre și uitându-mă mai ales la a mea, e că și invers merge, în sensul în care eu am făcut ani de terapie, am lucrat cu mine, înțeleg lucruri despre mine, ce-mi povestești tu vine să-mi confirme sau să-mi arate valențe noi. Că uite, de exemplu, partea asta că în teta e activarea aia hipo-sus, hiper-jos, îmi confirmă faptul că ce simt și eu la mine. Mă simt mult mai relaxat decât mă simțeam acum niște ani. Am lucrat mult la a mă putea relaxa, la a fi prezent, dar mai e de lucru pe care și harta asta mi-o confirmă și eu simțeam asta la mine, că ok, mi-e mai bine decât îmi era, apropo de before and after. Dacă făceam măsurătoarea în 2020 sau 2021, cred că arăta foarte diferit, dar îmi confirmă zonele unde mai am de lucru și mi-arată și care sunt zonele unde ce am lucrat deja e folositor. Deci pentru oamenii cu nevoie de feedback, de control, așa e foarte valoros. Foarte important de menționat este că foarte mulți oameni, foarte mulți clienți beneficiază de faptul că își văd creierul, de faptul că se văd pe ei. Și poți să vezi cu ochii ceva exact, ceva tangibil. Da. Și hai să mergem un pic mai departe. Sunt curios la alfa și la beta, dacă vrei să-mi spui un pic ce vezi acolo. Deci ai zis că e un creier care a fost forțat să învețe, să lucreze cu alții. Și intră informația pe ureche, se paltă acum. Nu așa? Atât de grav. De ce? Pentru că se numește critică... ignorarea selectivă. Da, ignorarea selectivă. Însă în alfa, care este buffer zone, zona tampon, unde o să te ajutăm noi să evoluezi, este zona de integrare a informației din exterior acum către tine. Pentru că și mergem puțin și pe beta ca să facem conexiunea. Așa. Creierul tău este unul acum care poate beneficia de un ghidaj în a să înceapă să aibă încredere în oamenii din jurul lui, să poată să aibă mult mai multă încredere că informația care vine din exterior nu-l rănește. Intenționat. Exact. Și atunci, pentru că ăsta este un creier care știe, scuză-mi colectualitatea, ca un câine bătut, știi? Da. Adică dacă vii cuțu-cuțu, mă la fuge, știi? Sau sufli în iaurt, știi? De ce? Creierul nu uită. Și ce este important, mai ales, ăsta e augmentarea performanței, că nu sunt probleme majore, dar în cazul tău, augmentarea performanțelor înseamnă să începi să ai încredere, de fapt, în contextele din jurul tău, pentru că ceea ce ți s-a întâmplat ție, uite aici, am uitat să-ți spun și e foarte important, în delta, parietalul ăsta, n-a fost un eveniment. A fost o succesiune. Și succesiune, dar
au fost unele foarte profunde care au lovit la modul în care tu te raportezi la viață. Adică n-a fost că unul ți-a ocupat locul de parcare și te-a dus și te-a luat de gât cu el. Nu. N-a fost de faptul că te-ai dus la cinema și unul nu știu ce și a aruncat papăr în tine. Și asta se vede pentru că sunt la pentru delta. Pentru parietalul, exact, da. Pentru că este hiperactivat parietal aici, creierul se duce pe cauză-efect și renunță să mai fie atât de conectat cu sine și emoționalul se duce, uite cum e hipoactivat, se duce mai jos. În momentul în care informațiile care au venit într-o succesiune mai rapidă sau mai lentă, au zguduit, de fapt, pilonii pe care se sprijinea viziunea ta asupra vieții. Asta am văzut la oameni care au trecut prin momente în care cineva foarte apropiat a făcut ceva. Total împotriva oricărei previziuni. Model al lor despre realitate. Sau, îți dau un exemplu, am avut un copil care a venit așa la 12 ani în condițiile în care s-a întâmplat, a prins-o pe mama lui în parc, s-au dus nu știu ce cu el, l-a lăsat în loc de joacă și copilul a văzut cum mama lui se săruta cu altul. N-a înțeles foarte bine ce se întâmpla, dar ulterior, când părinții s-au despărțit, că s-a întâmplat și asta, el și-a adus aminte de acel episod și n-a înțeles foarte bine ce a întâmplat, să creierul lui a reacționat foarte, foarte puternic, foarte puternic. În ce fel? Păi în sensul că, literalmente, nu mai avea deloc încredere în mama lui, s-a dus cu tată, a început să fie foarte agresiv. În sensul în care era hipervigilent, tot așa s-a dus tot mult timpul. În cauză-efect, și pentru că mama este cea care îți dă viață, mama este cea care e lângă tine. Se poate fi și în cazul celălalt cu tatăl, care nu vreau să ofensez pe mine, este doar un caz. Dar copilul respectiv a trecut printr-un șoc emoțional, unul la mână, pentru că în cazul copiilor a căror părinți divorțează, copilul clar se simte vinovat. Și în cazul acestui copil, după am lucrat foarte de aproape și cu terapeuta care lucra cu acel copil, în cazul acelui copil, copilul s-a simțit vinovat că în momentul respectiv, când mama era cu domnul respectiv, când trebuia să fie cu el a fost de vină, de fapt, pentru că s-a întâmplat și în capul lui a fost această succesiune de evenimente în care creierul a creat un narativ, în care copilul este de vină, că dacă ar fi fost atunci și o trăgea pe mami de mână și nu știu ce, nu se întâmpla chestia asta și el a fost de vină. Am lucrat, acum e foarte ok, a crescut între timp, că acum și vreo 3 ani de zile am lucrat cu el, dar am lucrat foarte bine și cu terapeutul și am reușit să antrenăm creierul copilului ca să poată să schimbe acest mindset, să se ducă înapoi în acel moment fără rușine, fără frică, să analizeze informația, să o asimileze și să evolueze, să nu mai simtă rușinat, să nu se mai simtă frustrat. În cazul tău, în Delta, evenimentele care s-au succedat în viața ta nu numai că te-au afectat emoțional, ci au fost mult mai profunde, pentru că tu te-ai întrebat de fapt, cine sunt eu în acest context? Ok? Adică zona de identitate, de pilon identitate. Rol pe care tu l-ai în viața ta de fapt. Și foarte important, de ce s-a întâmplat chestia asta, cum am fost eu de vină pentru asta și ce aș fi putut eu să fac ca să evit chestia asta, însă de ce persoana respectivă s-a comportat într-un mod în care eu nu aș fi crezut niciodată că se va comporta așa, sau și echipa, sau whatever. Efectul este că te-ai dus pe cauză-efect și n-ai vrut să simți. Bun. Asta la delta. Dacă mergem către alfa și beta, către alfa și beta, tu nu mai vrei să vezi ce vine din exterior, adică cum se vede asta aici? Păi hipoactivare. Avem un următor, la fel, interparietal hipoactivat, occipital hipoactivat, cortexul prefrontal hipoactivat. Cortexul prefrontal hipoactivat în acest context arată o capacitate suboptimală de a te proiecta pe tine în viitor. Adică de a crea planuri sau de a te vedea pe tine într-un viitor, să manifeste acea credință a ta, știi? Nu ai energia respectivă de a te putea imagina pe tine, de a-ți seta obiectivele corecte în acel context. Da? Și asta în ce frecvență? Asta e în beta. În beta vedem? Beta și în alfa e mai ok. Foarte interesant. Dar la fel, interparietal, la fel aici, incapacitatea de a putea, deci cele două emisfere,
stânga și dreapta și corpus callosum la fel hipoactivat, o cetate, o fortăreață, care foarte greu este spartă, de fapt. Numai că din această zonă vin cele mai mari pericole. De ce? Pentru că de ce fugi peste aia dai, știi? Secretul este să te întorci către tine, Da. să începi să optimizezi, să comunice mult mai eficient aceste zone, astfel încât informația traumatică care încă rezidă aici în subconștient să poată să fie accesată, să fie asimilată și să evoluezi. Pentru că de ce ți-e frică nu scapi? Și frica aceasta de contextele exterioare, dar nu spun că în sensul că nu mai poți să ieși din casă sau alte cele. Decision making-ul, modul în care tu accepți anumite păreri din diferite părți, de asta e legată și de latență, de încăpățânare. Modul în care tu faci echipă cu alți oameni, modul în care tu relaționezi, este precaut, mult mai precaut decât ar putea să fie o persoană ca tine, puternică, cu foarte multă influență în jurul celorlalți, care poate să aducă oamenii, să coaguleze echipe. Deci tu ce vezi aici e multă precauție. Mai mult decât precauție. Precauție e puțin spus. Este pur și simplu un șablon comportamental de evitare a anumitor asocieri între informațiile pe care le colectăm din exterior. Dar la mine, din ce am înțeles, din ce mi-ai povestit până acum, e mult hipo. Nu prea e hiper. N-avem hiper aici, avem mult hipo. Da. Ok? Bun. Mergem Hai să ne uităm și la tine, spre final un pic, să trecem prin alfa și prin beta și la tine. Aici la mine era la fel, un creier. Intra informația pe ureche și apalta. Uite, vezi, hipoactivat tot și hiperactivat la nivel interparietal. Again, nu mergem în profunzime. Astea erau emoțiile care erau date peste cap. Adică tot ce simțeam eu, ce venea din exterior, deci tu simțeai prea mult. Era hipervigilență. Era hipervigilență față de exterior. În cazul tău, spre exemplu, ca să facem o mică comparație, acolo. Este hipoactiv, adică a trecut, astea sunt niște reziduri, de fapt. La mine încă erau acolo. Creierul tău a generat acele strategii pentru a putea face față acelor contexte traumatice, ai lucrat cu tine, ai evoluat, însă au mai rămas niște reziduri. Aici este vorba de augmentarea performanței, aici este vorba de traumă care încă n-a fost procesată. La tine noi o să lucrăm cu tine ca să te ajutăm să ai nu neapărat mai multă încredere, ci să te încrezi în oameni din jurul tău, ci să le dai mai mult credit, să fii mai deschis la noi idei, la noi oportunități. Da. Exact, dar nu să te arunci cu capul în față, cu pieptul dezgolit. Nu. Okay. Aici pur și simplu să accepti că există și alte contexte, asta este de fapt apanajul evoluției, să accepti că există și alte instanțe, că există și alte contexte în care tu poți fi reprezentat. Aici la mine era traumă puternică, adică totul hipoactivat și hiperactivat la nivel interparietal, adică felul în care curgea informația între cele două emisfere parietal, zonele parietale. O să vreau în episodul următor să începem de la creierul tău și să vedem cum arată și before and after-ul, că asta era 2019. Dragul meu, pe finalul episodului ăstuia, unde sper că tuturor celor care ne-au privit până acum le e mai clar și în ce constă tehnologia și ce poate să ne arate și cum funcționează atât partea concretă a ei, hardul cu softul, cât și filozofia din spate, combinația asta între gândire sistemică, neuroștiințe aplicate. Vreau să te mai întreb foarte punctual 3 lucruri. Am primit întrebarea de la public, au fost mulți oameni curioși cu o grămadă de întrebări când au auzit că ne vedem. Una dintre întrebări a fost care e validitatea științifică și concretă a brain mapping-ului ca strategie de dezvoltare personală. Păi, sunt mai multe studii, dacă vreți, le pot pe la dispoziție. O să le punem în sursele episodului, dragilor, deci pentru validitatea științifică a tehnologiei și a abordării o să aveți în sunt surse. Ongoing, dar sunt studii serioase care atestă validitatea acestei tehnologii. Pe lângă tot ce ai văzut la cei 12.000 de clienți, avem și niște date. Da, astea sunt făcute de echipe de cercetători care au dezvoltat fel de software care fac cercetare, cu asta se ocupă. La întrebarea, punct de vedere despre părerile negative care zic că brain mapping nu funcționează, ne-ai zis deja în linii mari că la oamenii care vor soluții rapide, panaceu, iau o pastilă, făm tu ceva. Oamenii care nu sunt alfabetizați din punct de vedere al lucrului cu sine. Psihologic al lucrului cu sine, așa îi spune. Okay. Și mai avem o întrebare care cred că merită pusă spre final, dacă există efecte secundare sau riscuri ale tehnologiei. Pentru că este un proces de învățare accelerat. Este un proces de învățare. Noi nu
băgăm curent electric. Sunt și alte forme de terapie, nu vreau să denumesc aici, care bagă curent sau câmp electromagnetic. Nu sunt de acord cu asta pentru că forțează să facă creierul ceva. Creierul face asta pentru 2 săptămâni. Deci noi aici recepționăm. Exact. Și dăm un feedback. Nu inducem. Exact. Nu stimulăm pentru că noi nu stimulăm, ci noi recompensăm. E o mare diferență. Simt nevoia să-ți mai spun ceva legat de clienții care nu văd rezultate. După câteva ședințe, ți-am spus, în momentul în care creierul începe să se schimbe, există cazuri în care apar emoții din trecut. De exemplu, la copii apar pentru o zi, 2, 3 niște simptome care se duseseră. De ce? Creierul în momentul în care simte, vede că se schimbă lucrurile, se retrage în zonele de confort. Și zonele de confort sunt cele traumatice, disfuncționale. Dar astea sunt zone temporare. Familiar. Exact. Și le spun clienților mei, în momentul în care se vede chestia asta, e un motiv de bucurie. Bine, nu e confortabil, dar e un motiv de bucurie pentru că se văd rezultate, încep să se schimbe. Cel mai rău lucru care se poate întâmpla e să nu se întâmple nimic. Până acum nu s-a întâmplat. Ok. Super. Ne-am apropiat de 2 ore. Înainte de a încheia, aș vrea să arăt oamenilor că tu, pe lângă multele lucruri inovative pe care le faci, ți-ai luat timp și ai scris și o carte. Dacă vrei să ne zici 2 vorbe despre ce găsesc oamenii în carte. Inițial, cartea avea vreo 600 de pagini, dar mi-au spus cei de la editură că nu o să scris un behave, așa? Și au pus la 200 și ceva. Okay. E o parte din experiențele mele când am fost plecat cu mintea. Și am pus acolo o parte din trăirile mele, ce m-a salvat, niște tips and tricks despre cum să-ți optimizezi creierul acasă. Și e o parte din experiența mea traumatică. La fel, simt nevoia să-ți spun ceva. Eu nu am fost pregătit pentru chestia asta. Și ți-am spus la începutul podcastului. Și nici nu ți-ai dorit să devii antreprenor? Nu, adică eu am vrut să ajut. Și încă lucrez cu mine, e ongoing procesul de evoluție, lucrez cu mine ca să îmi schimb imaginea despre mine, de fapt. E foarte, foarte greu de făcut, chiar dacă mă antrenez foarte, foarte puternic. Imaginea de om care poate fi judecat în mii de feluri. Și am evoluat foarte, foarte înainte. Când veneam un comentariu nasol pe social media, mi-o luam. Nu mai dormeam 3 nopți. Era foarte, foarte complicat. Acum îmi dau seama de fapt că eu am devenit și voi deveni probabil din ce în ce mai mult un ecran de proiecție pentru foarte, foarte mulți vor găsi foarte multe cusuri la ce am spus până acum. Doamne Sfinte, dacă este ceva argumentat științific și eu chiar vreau, sau dacă măcar nu știu, are o logică, mie chiar îmi plac discuțiile. Și vreau să spun că eu nu am fost pregătit pentru viața asta de antreprenor. Mi-am luat în toate modurile posibile. Primii mei clienți au plecat fără să plătească și mi-era rușine să le cer bani. Și mi-am luat la țepe de nu poți să-ți imaginezi. De ce? Pentru că una din calitățile mele, care m-a și dus în cap cu de rigoare la unde calitățile mele, este că am încredere în oameni. Prin tot ce am trecut și toate experiențele mele traumatice, încă mai am încredere în oameni. Și asta se vede și asta le doresc tuturor, să nu-și piardă, oricât de grea ar fi viața și oricât de multe evenimente traumatice, să nu-și piardă încrederea în oameni, încrederea în ei în primul rând și încrederea în oameni, pentru că cel mai nasol lucru care se poate întâmpla în lumea asta este să te pierzi pe tine. Și în momentul în care te pierzi pe tine, nu mai ai cum să fii ok cu ceilalți. Și încă ceva, am fost acuzat recent că promovez mesaje de egoism și individualism. Și am zis, nu. Eu spun că pentru a avea grijă de ceilalți, trebuie să ai grijă de tine și nu este egoism, nu este individualism. E sănătate psihică. Exact. Aia cu dă de la tine cât ai și când nu mai ai, dai la Dumnezeu. Nu, mori. Când nu mai ai ce să dai, mori. Nu vine Dumnezeu de pe un nor, pune mâna pe tine, spune, Costin, dragule, ai dat tot ce ai avut, de acum înainte dau de la mine. Nu e adevărat, mori. Este important să ai grijă de tine și asta spun și în cartea asta și sper să fie de folos. Dragi prieteni, dacă ați rămas cu noi până la final, am povestit în episodul ăsta mai multe despre ce înseamnă harta creierului, ce înseamnă antrenamentele neuronale, cum arată ele și cea mai interesantă parte din punctul meu de vedere, am ilustrat povestea asta pe harta propriului meu creier, Costin l-a arătat și pe al lui, iar în episodul următor, dacă rămâneți alături de noi, o să intrăm mult mai în profunzime să vedeți și un before and after, să vedeți un contrast între cum arăta creierul lui Costin Dămășaru în 2019 și cum a ajuns să arate el în 2024 după mulți ani de antrenamente
de 2 ori pe săptămână, pe de o parte, și pe de altă parte vreau să pășim alături de Costin în universul ăsta foarte interesant al inovațiilor și invențiilor pe care le-a făcut la Veruvis. Multe dintre ele sunt lucruri care nu s-au mai întâmplat niciodată în lume, nu doar în România, și o să vreau să intrăm mai în culisele invențiilor ăstora, să vedem ce sunt ele, cum funcționează, ce se întâmplă în creier, cum arată invențiile folositoare individului, dar invențiile folositoare grupurilor. Costin o să ne povestească inclusiv despre o invenție în care a reușit să lege 21 de creiere în rețea. Apropo de constelații. O să vorbim și despre constelații. O să vorbim inclusiv în episodul următor despre niște aspecte din viața lui Costin de care eu nu știam, nu le-am mai auzit povestite la niciun podcast, și o să ne arate cum lucrurile alea i-au afectat propria dezvoltare psihică, cum i-au afectat harta creierului și cum a lucrat cu el. Vă mulțumesc că ați rămas cu noi, vă reamintesc, cum spune și el, creierul e superputerea ta și până la episodul următor, numai bine! Acesta este un material gratuit prin care echipa Mind Architect contribuie la dezvoltarea personală și la cunoașterea de sine fundamentate în știință. Dacă vrei să aprofundezi subiectul pe care tocmai l-ai ascultat, devino și tu membru Mind Architect Premium, unde ai acces la peste 130 de materiale audio-video, rezumate infografice și recomandări de resurse. În plus, și poate cel mai important, întâlnirile MA Live, unde poți intra în direct cu echipa noastră pe teme care te interesează. Și acces la grupul de Facebook privat, unde ținem aproape de comunitatea abonaților. Iar dacă vrei să înveți în ritmul tău, te așteptăm pe mindarchitect.ro în secțiunea Online Academy, unde te așteaptă cursuri certificate, cu informație clar organizată, cu suport vizual excelent, teste și studii de caz. Poți asculta în continuare gratuit episoadele de podcast Mind Architect pe rețelele de podcasting precum Spotify, Apple Podcasts, YouTube și pe mindarchitect.ro. Iar dacă ți-a plăcut acest episod și crezi că i-ar face viața mai bună cuiva cunoscut, ne-am bucurat tare să ne ajuți cu un share. Conținutul Mind Architect nu este destinat și nici nu trebuie interpretat ca fiind utilizabil pentru a diagnostica, trata, atenua, vindeca, preveni sau în alt mod a fi utilizat pentru orice boală sau condiție medicală. Nu reprezintă substitut pentru consultație psihologică sau pentru muncă terapeutică.